Victor Negrescu este lăsat acolo la Bruxelles pentru că dă o față europeană PSD-ului. Eu probabil că exprim niște poziții minoritare în partid și recunosc lucrul acesta, dar măcar le exprim, am curajul să le spun. Eu sunt de acord că omul politic trebuie să se ocupe de politică, nu trebuie să salveze pisici din copac. Nu mă interesează unde se tunde candidatul sau filmulețe haioase și așa mai departe. Sincer, nici pisica din copac. Eu nu mă regăsesc. Nu punem la bătaie guvernul, se pune la bătaie președintele României. Eu cred că se joacă și soarta guvernării. Marcel Ciolacu o să pățească exact ca Iohannis. O să plece pe sub autobuz, nu cu autobuzul. Dacă Crin Antonescu câștigă alegerile, sunt șanse foarte mari. Crin Antonescu nu are nicio șansă. Este opinia ta. Dar pe bune, serios, doar atât putem? Doar atât poate PSD-ul? Știu că lumea e cociată pe subiectul ăsta. Am văzut că și tu insisti Marcel Ciolacu. Nu e vorba despre el. Nu e despre Marcel Ciolacu, este vorba despre lipsa de educație, incompetență și lipsă de performanță. 35 de ani nu s-a întâmplat nimic. Doar s-a furat. Și pe această chestiune s-a cultivat sentimentul că democrația e de vină și partidele sunt de vină. Este vot împotrivă, e bapea mătii, suntem sătui de sistem. Nu, dacă ești suveranist în România, de ce te opui ca ucrainienii să aibă suveranitate? Pentru că dacă tu ești dispus să încalci suveranitatea Ucrainei, cum zic suveraniștii în România, înseamnă că ești dispus să accepți ca Rusia să încalce suveranitatea României. E un nonsens, adică când ești suveranist? Da, ne zic nu suveraniștii că dacă nu am provocat Rusia ne-ar lăsa în pace, că noi ajutăm ucrainenii și de-aia îi provocăm pe ruși. Spun, domnule, să fim mândri. Adică ei sunt de acord să stea cu capul plecat la Moscova, înțeleg că asta e problema lor. De ce ești unul dintre foarte puținii PSD-și cu fața umană? Salutare tuturor și bine m-am regăsit la ICDLCC, adică informații gratis despre lucruri care costă și mă pusesem eu fain frumos la cămaș, așa, de la Tudor Taylor, drăguț, după care a venit invitatul meu, vicepreședintele Parlamentului European. Uite așa cum e. Victor Negrescu, bine ai venit. Bine te-am găsit, mulțumesc pentru invitație. Am stabilit înainte că ne tutuim sau vrei să rămânem așa la... Vorbim direct, așa trebuie vorbit. Și o să încep direct. N-am dat întrebările înainte, echipa a acceptat, așa că o să te întreb din prima de ce ești unul dintre foarte puținii PSD-și cu fața umană? Eu sper că toată lumea este... Toți politicienii sunt oameni la finalul zilei. Nu știu, mi se pare că, cel puțin în ceea ce mă privește, că trebuie să vorbesc cât se poate de direct, să fiu eu, să fiu autentic. Fac politică pentru că am niște convingeri ferme. Am trecut și prin situații, zic eu, dificile în politică. Am fost propus de 3 ori să fiu exclus din Partidul Social Democrat și, în consecință, dacă tot am rezistat atâția ani, e timpul să vorbim și mai liber și mai deschis și poate asta mă face mai uman. Când a fost a treia? A treia cu Liviu Dragnea și cu Viorica Dăncilă. Mi-a fost teamă că acum, după turul 1. Vorbeai prea bine. După turul 1 a fost o provocare. Ideea aceasta să fiu comunicatorul partidului pentru alegerile parlamentare. Am zis că am niște lucruri care poate unii nu se așteptau să le zic. Și ai rezistat comunicator 2 zile. Eu zic că nimeni nu s-a dezis, că nu s-a făcut niciun vot. Am fost votat cu unanimitate să fiu comunicator, dar, într-adevăr, au revenit și alți colegi în prim plan. Însă am spus lucrurile pe care le-am gândit și cred că am contribuit la redresarea Partidului Social-Democrat. Adică toți am câștigat alegerile parlamentare. Poate unii au mizat și pe mine și pe oameni ca mine că vom conta mai mult. Și da, am spus, cum am spus, niște lucruri foarte directe. Am spus foarte clar că dacă s-a întâmplat lucrul acesta, nu sunt de acord ca Partidul Social-Democrat să dea votul altui partid, în mod special extremiștilor, și am spus că dacă a făcut cineva lucrul acesta, cu siguranță în familia social-democrată nu ar trebui să regăsească. Și am spus cu fermitate încă ceva în care cred, că noi, social-democrații, ca peste tot în Europa, luptăm pentru justiție socială. În consecință, trebuie să fie o temă și pentru noi. Unii au apreciat, alții au apreciat mai puțin. E o dezbatere internă foarte vie în Partidul Social Democrat și în sensul acesta nu a zice că există tabere, nu e vorba de tabere, dar e normal să existe și viziuni diferite și fiecare să contribuie cum dorește la această direcție a stângii românești. După interviul de la ProTV m-am convins că vreau să am o conversație cu tine. Și după aia ai dispărut. Și a fost foarte ciudat, pentru că, exact cum ai zis, tu ai spus ceea ce gândeai, dar ai spus ceea ce gândeam mai mulți. Și era una dintre rarele ocazii când nu mă uitam la un lider politic de la orice partid din România care vorbea ok. Că nu mă aștept la performanță excepțională de la politicienii români, dar vorbeai ok. Acum înțeleg mai bine că ai vorbit împotriva conducerii.
Nu pot Pe spune asta dacă trebuie să iasă cei care au dat voturi, a ieșit la iveală ulterior că șefii PSD-ului au trimis oamenii să dea voturi lui George Simion. Nici nu mai înțelegem dacă a fost o glumă sau nu a fost o glumă. Acum, nu știu. Adevărurile dureroase se spun în glumă. Acum, adevărul este că Partidul Social-Democrat nu a prins turul 2 și trebuie să ne dăm seama că au fost comise cel puțin niște greșeli strategice și ar fi foarte ușor pentru mine să spun că X sau Y este responsabil. O spun foarte direct. E o responsabilitate comună a Partidului Social-Democrat pentru ceea ce s-a întâmplat anul trecut și pentru partid, dar și pentru România, că de fapt România a avut de suferit prin prisma faptului că, iată, un candidat extremist era să ajungă președintele României cu o agendă, cred eu, împotriva românilor. Așa că tot din interiorul acestui partid trebuie să vină soluția pentru a se redresa. E nevoie de o stângă puternică în România, una autentică, sinceră, deschisă, pentru că peste tot în lumea se așteaptă de la stânga să facă mult mai mult decât toată lumea, pentru că noi, de principiu, spunem reprezentăm oamenii. Atunci este complicat, adică nivelul de presiune este mult mai mare, standardele sunt mult mai ridicate și trebuie să învățăm și noi cum să respectăm acest angajament, pentru că altfel, da, se va întâmpla ca în multe zone din Europa. Stânga românească va avea de suferit dacă nu se adaptează și dacă nu este cu adevărat umană și sinceră. Eu cred că până la următoarele alegeri, în ritmul actual, PSD-ul se va toci de tot. Și nu este singurul care va avea problema asta. Ce se întâmplă acum nu este un accident. Și acum, într-adevăr, stai și te uiți, ok, avem nevoie de stânga, dar până când să ajungem să vorbim de ce înseamnă stânga, ce înseamnă să fii social-democrat, că aș vrea să aud lucrurile astea de la un PSD până la urmă, de altfel primul care vine aici, am vrut să aduc și pe domnul Ciolacu înainte de alegeri, doar că nu merge decât la chestii aranjate. În condițiile actuale cu Partidul Social-Democrat în forma asta, eu nu știu ce mai rămâne după alegerile prezidențiale. Pentru că, da, acum există o coaliție care are guvernul aranjat. Oamenii înțeleg prea puțin lucrul ăsta. Nu punem la bătaie guvernul, se pune la bătaie președintele României. Corect? Partea asta de coaliție, de guvernare pare rezolvată. Dar eu nu văd bine liderii niciunuia dintre partidele astea două care controlează această coaliție. Da, eu cred că se joacă și soarta guvernării, deși cu siguranță mi-aș dori să discutăm mai mult despre ce fel de președinte ne dorim pentru România și care sunt proiectele lor. Acum toată lumea e pe TikTok. E foarte bine, mă bucur să aflăm mai multe despre candidații la prezidențiale. Însă mi se pare totul forțat. Care e proiectul de țară? Sincer, poate e și profilul meu un pic mai serios. Nu mă interesează unde se tunde candidatul sau filmulețe haioase și așa mai departe. Sincer, nici pisica din copac. Eu nu mă regăsesc. Cu siguranță și asta este un exemplu. Dar cred că acum avem nevoie, culmea, într-un moment dificil, de politicieni serioși care își asumă acest rol, responsabilitatea pe care o au. Eu am o chestiune, sincer, dacă dimineață nu am un program plin și nu fac ceea ce mi-am propus și nu am niște rezultate la finalul zilei, da, am un sentiment de rușine. Asta mă încearcă. Adică, totuși, oamenii m-au votat, sunt plătiți din bani publici, recunosc lucrul ăsta, deci am o misiune. Unii spun că exagerez, că sunt de principiu mai workaholic în felul acesta. Deci trebuie să ne facem treaba și asta vor oamenii să vadă de la noi. Toată lumea zice, dom'le, trebuie să fim umani. Eu nu înțeleg chestiunea asta. Omul politic care vrea să fie uman. Păi, dacă ești om politic, ești în primul rând om și prin ceea ce faci arăți că te preocupi de ceilalți. Dar alegerile acestea sunt cruciale. Până la alegerile cruciale, hai să vorbim un pic de chestia asta umană. Că e o capcană. Eu sunt de acord că omul politic trebuie să se ocupe de politică, nu trebuie să salveze pisici din copac, ca să fie cool pe TikTok și nici să-mi arate unde se tunde sau ce a mâncat sau chestii de genul ăsta. Astea sunt populisme. Putem fi de acord? Da, sunt total de acord. Da. Putem fi de acord că să fii politician este o meserie în sine și nu trebuie să fii entertainer? Sunt de acord și aici. Aici e problema această confuzie între entertainer și politician ne-a adus în situația pe care o traversăm astăzi. Și da, partidele mainstream au făcut această greșeală, că au căutat să copieze. Au fost câteva exemple de oameni care au reușit fiind mai degrabă, cum spui tu, entertainer decât să fie altceva și în contextul acesta s-a copiat acest model. Însă e vorba de responsabilitate.
dacă țipi, nu faci o lege bună. Dacă eventual faci un clip haios, asta nu înseamnă că ai stat în comisie și ai negociat decizia cea mai bună. Plus, pentru a lua o decizie bună, trebuie să te consulți cu mediul de afaceri, cu sindicatele, trebuie să o scrii, să te discuți cu specialiști, să negociezi cu alte partide. Știu, nu e fan chestiunea asta. Știu, și oamenii care se uită acum la noi se gândesc, Doamne, ne dă Victor Negrescu lecții de morală acum. Le știe el pe toate. Nu le știu pe toate. Însă nu-mi doresc să fiu acest tip de politician. Și nu cred că este direcția corectă nici pentru România, nici pentru Europa să facem lucrurile acestea. Și ca să dau un exemplu, că există acest model și la nivel european. Și spun foarte deschis, eu ca pro-european convins, nu mă interesează când Ursula von der Leyen, președinta Comisiei Europene, merge la o reuniune în Brazilia și mi-arată clip pe Instagram ca să pară cool că s-a dus pe plaja din Brazilia și s-a întâlnit cu oamenii când alerga de dimineață. Nu cred că asta trebuie să facă. Că trebuie să fim umani, să interacționăm, să fim disponibili, să mergem în supermarket, să ne punem benzină, să orice. Lucrurile astea trebuie să le facem, în mod natural. Dar este natural să ai o cameră după tine când faci toate lucrurile astea? Și nu mi se pare atât de naturală chestiunea asta. Într-un pullover de niște mii de euro. Și unii și alții. Deci putem fi de acord că avem nevoie de politicieni profesioniști când fac chestia asta. Problema pe care o văd însă este că oamenii sunt sătuli de elite și percep politicienii de carieră, și tu ești unul, ca fiind niște elite decuplate de la realitate. Și acum și tu ești la al 3-lea mandat în Parlamentul European, faci parte din elita asta. Faptul că vii și îmi spui într-adevăr că sunt uman, dar nu vreau să fiu entertainer, asta nu înseamnă că nu faci parte din elita politică. Acum, depinde și cum ne gândim la această elită. În istoria României au fost niște lideri politici care și-au asumat responsabilități și țin minte că, cel puțin, noi românii suntem mândri de deciziile luate de anumiți lideri politici, care erau tot politicieni, între ghilimele, de carieră. Acum, eu sunt, în primul rând, cadru didactic, profesor, așa mă definesc, și evident fac și politică de multă vreme luptându-mă pentru niște convingeri. E nevoie de experiență, de expertiză, e nevoie de contacte, e nevoie de toate aceste aspecte pentru a avea impactul dorit. Adică nu e ca și cum astăzi intri în politică și dintr-o dată schimbi ceva sau știi cum funcționează lucrurile. De altfel, un om care nu înțelege mecanismele nu va fi eficient, nu va produce rezultate. Însă încerc să păstrez ceea ce ai spus tu foarte bine. Contactul uman. Eu am o organizație în interiorul Partidului Social Democrat compusă din peste 10.000 de persoane care sunt fie membri, fie simpatizanți de stânga, pro-europeni, mai tineri în general, dar nu doar tineri, și împreună cu ei, periodic, facem o serie de acțiuni, inclusiv acțiuni cu caracter social, care sunt diferite. Știi cum se spune de obicei, partidele merg cu plasa, de exemplu, la oameni și așa mai departe, inclusiv când fac acțiuni caritabile. Și e bine să fie acțiuni caritabile. La noi facem aceste tipuri de acțiuni, dar diferit. De exemplu, mergem deja de aproape 10 ani în fiecare an la copii din zone defavorizate, dar pe lângă cadourile pe care le facem, stăm cu ei, împodobim bradul, discutăm, aflăm care e problema și facem și follow-up. Și mai invităm și oameni din comunitate, profesori cunoscuți, medici, oameni politici, să vină cu noi. Și aceste experiențe umane, și pentru mine, spun sincer, dar și pentru colegii mei, ne ajută pe toți să relativizăm, să ne dăm seama. Adică am fost într-un cartier din Sibiu, erau numai vile și în mijloc era un grajd în care stăteau 7 fetițe cu familia lor. Am fost, de exemplu, în Vrancea și la un moment dat, tot așa, într-un loc părăsit de lume, o familie formată din două persoane care au crescut într-un centru pentru copii, s-au instalat acolo într-o casă părăsită, aveau 2 copii și trăiau în aceeași încăpere cu o vacă. Știu, pare straniu. Și am încercat să găsim soluții, să le găsim o casă, să le găsim un loc de muncă, să vedem cum copiii pot merge la școală. Unii s-au decuplat. Asta cred că trebuie să facem mai mult. Sincer, eu i-aș duce pe mulți politicieni în aceste zone să vadă la firul ierbii, pentru că unele politici nu funcționează până jos. Și aici cred că e problema neîncrederii față de politică în România. Lumea aude lucruri frumoase, vorbim de miliarde de euro europeni, vorbim de decizii, merge, bubuie economia și oamenii la firul ierbii nu simt. Nu este vina doar a decidenților politici, însă mai multă atenție la implementare ar ajuta foarte mult. Practic, asta este decuplarea. Când te uiți către Bruxelles, nu te uiți la nivelul ochilor, te uiți în sus
Și este și o diferență de distanță și de nivel. Și, într-adevăr, oamenii simpli nu văd întotdeauna beneficiile astea, deși de foarte multe ori punga aia care vine de la primărie era de fapt trimisă de Uniunea Europeană și sunt multe lucruri care se schimbă în viețile noastre datorită Uniunii Europene. Cei din orașe și mai ales audiența mea înțeleg chestia asta. Eu vreau să înțeleg aici care e până la urmă strategia lui Victor Negrescu, pentru că ești deja la al 3-lea mandat în Parlamentul European, acum ești vicepreședinte, înainte să faci 40, nu? Faci la vară. La vară fac. Un vicepreședinte foarte tânăr de Parlament European, un politician de carieră, care ți-e planul? Ce vrei de fapt? Vreau să las ceva în urmă. Vreau să am un impact. La 40? La 40 de ani, e o problemă chestiunea asta. Când am intrat prima oară în politică, mi s-a spus că sunt prea tânăr. Am fost cel mai tânăr român ales vreodată în Parlamentul European și atunci mi s-a spus că sunt prea tânăr. Am intrat din întâmplare, pentru că m-au pus pe un loc neeligibil, însă am intrat. Și al doilea mandat tot din întâmplare, pentru că am intrat după Brexit. Și după aceea să și scoate. A fi să mă și scoată, da. Al 3-lea mandat, zicem că a fost mai ușor un pic, dar în a-l obține și automat a rezultat și în poziția pe care am câștigat-o de vicepreședinte al Parlamentului European. Dar, da, vreau să las ceva în urmă. Când mi este foarte greu și într-un unghi personal și, pe urmă spun, și zona politică, mi-e foarte greu să explic băiatului meu de 12 ani de ce m-a văzut mai rar dacă nu pot să-i spun că am făcut ceva și că sunt niște rezultate. Am nevoie de chestiunea asta, simt și asta cred că pot să fac astăzi. Am puterea, resursele, relațiile, dorința să fac lucrul acesta, dar dintr-o perspectivă mai largă, cred că e nevoie de leadership asumat, mai ales pentru ceea ce înseamnă astăzi drumul României, care e viziunea. Pentru că noi suntem generația, am înțeles că suntem de o vârstă destul de apropiată, chiar dacă ești puțin mai în vârstă, noi suntem generația celor care au vrut să reușească pentru că au văzut greutățile prin care au trecut poate părinții noștri. Da. Și am vrut și mai mult decât ei, am vrut să reușim, am vrut să ne fie mai bine și să fie mai bine poate și copiilor noștri. Și ne-am luptat, dar proiectul nostru a fost aderăm la Uniunea Europeană, aderăm la NATO și care e următorul proiect de țară? Ce se întâmplă? Pentru că sunt niște schimbări profunde. Și știi, noi ne mândrim sectorul digital în România. E beton, suntem tari. Are o problemă sectorul digital în România. Nu mai ține pasul cu tendințele. Vorbim agroalimentar, agricultura românească e performantă. În unele domenii este, în alte domenii nu mai este atât de performantă. Cum ține pasul? E clar că trebuie o altă viziune și oameni să se implice. Și îndemnul meu inclusiv către cei care se uită, este să se implice. Este o lipsă de implicare. Suntem pe ultimele locuri la nivel european în ceea ce înseamnă implicarea civică a oamenilor. Nu neapărat în politică, deși ideal este în politică. Dar pentru a putea să alegem oameni competenți, trebuie să fie concurență. Eu spun, pe tranșa mea de concurență, cum poți să te concurezi cu Ciolacu și cu Stănescu în PSD, cu, nu știu, ăștia, toată clica din PNL? În fiecare partid există câte un aparat din ăsta. Dacă vrei să te implici în politică, te uiți și vezi că intri, de fapt, nu intri într-un partid, intri într-o organizație. Și aș putea să adaug după mafiotă, o organizație pe bază de interes sau o organizație opacă în care meritocrația... Serios acum, încă o dată, îmi pare rău că trebuie să spun lucrul ăsta. Bă, dar când arată domnul Ciolacu diploma aia de bacalaureat, știi, și când aud, spre exemplu, noi înregistrăm pe final de martie, deja au început să apară fisurile comunicării cu președintele pe subiectul ministrului de externe. Astăzi se decide în timpul discuției noastre soarta ministrului de externe că primul nostru ministru ar vrea să o dea la pace cumva cu americanii, pe partea cealaltă președintele spune hai să nu ne criticăm oamenii în public. Ce fel de leadership e asta? Eu cred și în responsabilități și răspunderi individuale. Totuși, așa funcționează lucrurile. Dar, în același timp, partidele au rostul lor într-o democrație. Ele organizează ideile, organizează participarea la decizii. Care e ideea la PSD? Ideea de stânga există. Totuși, Partidul Social-Democrația în România are 132 de ani de istorie. Atunci a apărut primul Partid Social-Democrat în România. Știu că cei de dreapta spun că ei sunt istoria României, însă social-democrații în România au contribuit foarte mult la dezvoltarea României moderne. Mulți ignoră faptul că atunci când s-a realizat Marea Unire, a fost un fel de adunare parlamentară în Transilvania și jumătate din cei care au votat, din parlamentarii respectiv, erau social-democrați. Culmea, în Transilvania, unde
PSD nu are rezultate tocmai bune. Și sunt exemple de acest fel de social-democrați care au contribuit la istoria noastră, s-au luptat și cu comuniștii i-au trimis la închisoare și naziștii i-au trimis la închisoare pe social-democrați și dacă mergem în închisorile comuniste sau extremiste din România, naziste, vedem acolo, practic, zone unde au murit social-democrați. Deci se uită lucrul acesta. Eu cred în această tradiție, această istorie. E singurul partid social-democrat în România și pentru asta mă lupt. E o concurență, o competiție, un conflict de idei. Ar fi foarte simplu acum să spun că X este greu. Eu am o comunicare, zic eu, bună cu Marcel Ciolacu atunci când sunt consultat pe niște subiecte. Și nu este doar de acum. De-a lungul timpului, împreună am lucrat în a schimba poate modul în care Partidul Social-Democrat a comunicat pe zona europeană. Era foarte izolat PSD pe plan extern, acum nu mai este atât de izolat. Însă, revenind la contextul pe care îl spui acum, eu cred că avem deficiențe inclusiv din punct de vedere constituțional în modul în care este reprezentată România pe zona de politică externă. O să pară o critică la adresa cuiva, din nou nu e adresa la cuiva, e o critică constructivă și structurală. În cazul României, reprezentantul României la Consiliul European este șeful statului. Da. Șeful statului nu poate interveni în politica internă. 90% din deciziile importante luate la Bruxelles privesc politica internă, politica pentru consumatori, politica agricolă, banii europeni, subiectele ce țin de investițiile în zona de industrie de apărare, culmea, e tot politică internă, politici economice. De-aia se duce cu ministrul de externe, se duce cu reprezentanții guvernului, nu? Dar a fost cu ministrul de externe. Domnul Hurezeanu a fost acum, în perioada aceasta, la Consiliul European sau la ședințele cu liderii europeni. De exemplu, eu îl cunosc pe domnul Hurezeanu, am un respect deosebit, am lucrat împreună pentru ca să deblocăm poziția Austriei. Pe domnul Bolojan l-am văzut în multe poze. Pe domnul Bolojan l-am văzut la toate chestiile astea. Da, n-a fost împreună cu președintele. Ar fi normal ca ministrul extern să meargă cu președintele. Pentru că politica externă este responsabilitatea președintelui. Și să meargă împreună. Cum merg și alții. Adică, deci nu se înțeleg care e problema. Nu știu, eu cred că și acolo trebuie văzut un pic care este coordonarea. Trăim un moment în care trebuie să fim mult mai eficienți pe zona de politică externă. Și cred că fiecare are rolul lui. De exemplu, pe domnul Hurezeanu l-aș folosi, e urât că spun lucrul ăsta, dar l-aș folosi sincer pe relația aceasta cu Germania, nou guvern din Germania, cu relația poate cu nou guvern din Austria. E foarte bun, poate inclusiv pe subiectele europene. Cu siguranță avem niște carențe în relația noastră cu alte state. Fie că vorbim de Statele Unite sau că vorbim de India, care acum este nou pol economic al lumii. Este cea mai mare națiune a planetei. Da, și ați văzut cum se duc liderii europeni din toată lumea, merg în India pentru contracte, pentru a dezvolta relații de afaceri sau politice. Noi nu existăm. Și clar că ne trebuie niște persoane care au niște uși deschise. În același timp nu putem pretinde că cineva trebuie să-și deschide ușile așa dintr-o dată. Este și o construcție. Eu mă uit, de exemplu, la prietenii mei laburiști din Marea Britanie. Până să ajungă să câștige guvernarea, cei de stânga din Marea Britanie au avut persoane desemnate pentru a învăța. Și ministrul lor de externe, înainte să facă lucrul acesta, să ajungă în poziția aceasta, a mers și a discutat în toată lumea, inclusiv în România, a avut discuții la nivel înalt pentru a înțelege, nu pentru a spune ce gândește sau a prezenta ceva, pentru a înțelege contextul în așa fel încât în momentul în care ajunge funcția respectivă să fie pregătit. Noi aici nu pregătim, deci noi nu avem rezerve, o să sună aiurea, rezerve de cadre politice, nu profesionalizăm. Partidul Social-Democrat, care de principiu este cel mai pregătit partid din România din punctul ăsta de vedere, nu mai are aceste bază de selecție. Pentru că te uiți în sus și când te uiți acolo în vârf zici, bă, nu e ceva ce mă așteptam să fie la vârful unui partid în care aș vrea să mă regăsesc. Dacă mă uit la stânga și aș alege PSD-ul, pentru că am cunoscut oameni foarte competenți, foarte deștepți, care mi-au spus, George, te-am mai auzit vorbind despre noi PSD-ul, zice, dar uite un pic ce fel de oameni sunt, pentru că avem oameni competenți, mulți dintre ei sunt antreprenori într-un partid social-democrat. Și am dat dreptate. Dar cu toate astea, o fi o rezervă de cadre undeva pe acolo. Bă, de la vârf, bă, dar pe bune, serios, doar atât putem? Doar atât poate PSD-ul? Știu, țintim sus, dar ar fi atât de simplu să fie doar o chestiune de vârf. Eu cred că e o problemă la bază, în ansamblu pentru partide. Modul de selecție, modul în care cresc oamenii în partidele politice. Nu vreau să mă prezint eu ca o excepție. Eu știu de ce am rezistat în politică. Am rezistat pentru că am creat această organizație cu 10.000 de oameni și pentru că am avut posibilitatea să
îmi întăresc poziția în partid prin prisma rolului meu la nivel european. Am construit foarte mult la nivel european, contacte, nu doar la nivel european și poate zice internațional, cu tot ce înseamnă mișcări de stânga sau democratice. Și în contextul acesta, acest lucru mi-a permis să rezist, dar altfel ar fi fost foarte greu. Trebuie mai multe exemple în acest fel și mai multă presiune de jos în sus, mai multă concurență. Sincer, acolo este problema. Spuneam mai devreme, pe categoria mea de vârstă, în toate partidele politice, nu suntem foarte mulți. Eu nu simt o mare presiune, o mare concurență. Când am intrat prima oară în Partidul Social Democrat, recunosc, mi-era cam frică și cu privire la șansele mele de reușită, dar și când mergeam într-o ședință a conducerii Partidului Social Democrat, nu prea vorbeai. Nu pentru că neapărat erai de acord cu ce spuneau ceilalți, dar aveau mulți dintre ei o carieră în spate, erau de foarte mult timp, aveau argumente în a susține poziția din nou, cu care puteam să nu fiu de acord. Acum lucrurile sunt mai prea relaxate, inclusiv în dialogul între partide. Adică când am o dispută de idei cu cineva de la alt partid, parcă nu merge până la capăt cu argumentele. Nu zic că este ușor, că nu este ușor, dar înainte să vin la această emisiune, spuneam că m-am întâlnit cu 2000 de tineri online, conectați în toată Europa și mi-au pus niște întrebări. Wow, ce întrebări! M-au întrebat întrebări grele. De ce se votează europarlamentari care nu au legătură cu Parlamentul European? De ce, de exemplu, care e poziția Parlamentului European pe subiectul legat de avort? De ce nu se face mai mult pe educație? Sunt cazurile de corupție la Parlamentul European, în partidele mainstream, sunteți toți corupți? Adică întrebări serioase la care trebuie să oferi răspuns. Uneori e convins sau nu. Dar în politică noi nu discutăm lucrurile astea. Adică sunt generalități și prin prisma faptului că nu e conținut, nu e substanță și mai ales convingeri. De ce fac oamenii ăștia politică? Eu am un răspuns la întrebarea asta, dar eu cred că dacă mai ai politicieni aici, că acum o să pară forța dacă mă întreb pe mine, întreabă-i, te rog frumos, de ce fac politică? Eu am remarcat că sunt foarte mulți oameni politici în România care nu au un răspuns sincer la această întrebare. Sau nu un răspuns care are legătură cu cetățenii și e grav lucrul ăsta. Revenim la IGDLCC îndată ce îți spun despre sponsorul nostru, Darkom Energy, cei care ne garantează că nu ni se sting luminile din studio, adică nu avem niciodată pene de curent. Panourile fotovoltaice, invertoarele și bateriile sunt inima sistemului nostru energetic și cred cu tărie că sunt investiții importante, dar și rentabile. Cu acest sistem am economisit deja mii de euro la facturi, dar și mai important avem electricitatea garantată, fără fluctuații care ne pot defecta electricele și electronicele. Dacă ai în plan să construiești, să renovezi orice fel de clădire, inclusiv industrială, alege o soluție solidă de generare și stocare de energie. Noi colaborăm cu echipa Darkom Energy și îi recomandăm. Eu cred că există, o dezorientare totală în partidul vostru, pentru că, pe de o parte, tu ești văzut, cel puțin asta e percepția din documentarea mea, Victor Negrescu este lăsat acolo la Bruxelles pentru că dă o față europeană PSD-ului și face să pară un pic mai sus decât e, în realitate, iar aici, la nivel local, e o mare problemă, într-adevăr, de competență, de cadre, pentru că structura de conducere a ajuns să fie, nu știu cum să zic, parazitată, căpușată, controlată de o mână de oameni extrem de puternici, extrem de influenți și în niciun caz orientați pe meritocrație. Mi s-a părut interesant ce ai zis cu face să pară mai sus decât e. Eu spun foarte clar, chiar dacă trecut pe lângă 3 excluderi din partid, da, probabil că oameni ca mine sau inclusiv eu putem să dispărem oricând din politică. Partidul le este foarte ușor să scape de mine. Eu probabil că exprim niște poziții minoritare în partid și recunosc lucrul acesta, dar măcar le exprim, am curajul să le spun. Mai des în interior, mai rar public, pentru că eu cred foarte mult în discuțiile interne, uneori cu rost, alte ori... Ce vorbeam mai devreme de discuție dintre primul ministru și ministrul de externe, care se întâmplă în public. Nu este foarte eficientă această dispută publică. Înțeleg totuși că s-au întâlnit și în privat. Totodată o coaliție este greu de gestionat și cine stabilește ministrul de externe, din ce mi-aduc eu aminte, a fost mai ales domnul Hurezeanu, a ajuns în această funcție cu sprijinul fostului președinte al României. Evident. Și poate și aici apar sincopele astea, pentru că ministrul de externe trebuie să fie legătura între premier și președinte. Cred că acolo e rolul lui. Dacă nu poate exercita acest rol, sunt niște dificultăți. Nu vreau să sap prea mult pe subiectul ăla. Cel mai probabil până ajungem noi să publicăm se va fi rezolvat cazul ăsta, dar e interesant așa ca timestamp, ca moment în timp pentru toată discuția asta. Ce mă preocupă însă pe mine este, aș vrea să înțeleg dacă în interiorul PSD
se înțelege cât de gravă este problema, pentru că eu nu cred că nici măcar nucleul dur al partidului mai rezistă până la următoarele parlamentare în ritmul ăsta. Eu sunt un pic mai optimist aici, pentru că cred că avem oameni buni și oameni care au performat, mai ales în administrațiile locale. Ok, o să mă arunc eu și o să zic, deci dacă nu se întâmplă până la prezidențiale, imediat după, Marcel Ciolacu o să pățească exact ca Iohannis. O să plece pe sub autobuz, nu cu autobuzul. Dacă Crin Antonescu câștigă alegerile, sunt șanse foarte mari ca Marcel Ciolacu să-și continue mandatul în fruntea guvernului. Crin Antonescu nu are nicio șansă. Este opinia ta. Mulți din partide... Știu că partidele în PSD și în PNL este ordin pe unitate, toată lumea susține pe Crin Antonescu. Cred chestiunea aceasta. Acum, plecând de la chestiunea aceasta pe care tu ai subliniat-o, e o problemă gravă. Nici nu știi care este soluția corectă în contextul actual, extrem de dificil. Și din nou revenim la responsabilitate, la ce facem. Miza nu este un om. Miza este ce faci mai departe. Corect. Care este proiectul. Ne agățăm de oameni. Ăsta e și motivul pentru care suntem astăzi aici. Ne agățăm de oameni. Eu m-am uitat că, nu poți să îngropi un partid social-democrat. Ai nevoie de stânga, cum ai zis și tu. Hai să-ți dau un exemplu. Eu am fost 2 ani ministru, cel care a pregătit președinția României la Consiliul Uniunii Europene, un moment unde, zic, am performat ca țară. Și când eram ministru, automat, ocupându-mă de afaceri europene, mai plecam să mă întâlnesc cu demnitari din alte state. Și când plecam, automat funcționarii veneau fie mai târziu la birou, fie pur și simplu nu realizau sarcinile în timp util. Tot sistemul din România este creionat în jurul omului. Dacă ministrul e bun și eficient, se întâmplă ceva. Dacă ministrul e prezent la birou, se mișcă lucrurile. Dacă are un cabinet puternic, automat se mișcă lucrurile. Ceea ce nu e normal, lucrurile trebuie să funcționeze de la sine. Știi, în Belgia au avut luni bune fără guvern și statul a funcționat. Asta înseamnă un stat puternic și serios, care funcționează efectiv, poate cu un aport, evident, al politicilor care dau direcția, dar care poate funcționa măcar pe lucrurile de bază fără niciun fel de problemă. Ori noi avem multe rateuri, inclusiv la aceste chestiuni de follow-up, fonduri europene pe care le ratăm, termene europene pe care le ratăm, implementarea unor directive europene, ne trezim cu 2 zile înainte că facem transpunerea și o facem prost și punem povara de multe ori pe mediul de afaceri. Deci sunt niște chestii structurale. Acum, din nou, o să zic că expun toate problemele astea, le știm cu toții. Le știm cu toții, dar ce înțelege PSD-ul profund, PSD-ul, structura de conducere a partidului, înțelege care cea mai mare bucată din responsabilitate, pentru care primul ministru, omul. Eu cred că în Partidul Social-Democrat se înțelege lucrul acesta și vă spun foarte... E prea liniște atunci. E prea liniște dinspre... Este multă liniște, cel puțin în spațiu public, dar noi în interior, cel puțin eu am făcut-o, am avut discuții cu premierul României, am spus opinia mea și câteva idei pe care le am, mai ales pe zona aceasta de politică externă. La finalul zilei, el este cel care decide. Okay. Totuși a reușit să formeze o coaliție de guvernare într-un context dificil, are acest parteneriat cu domnul Bolojan, au stabilit un candidat comun, este o responsabilitate comună a liderilor acestor partide, au gândit această formulă, ne putem întreba, e cea mai bună, nu e cea mai bună formulă? Asta este formula pe care aceste partide au găsit-o. Sincer, sper să funcționeze, chiar îmi doresc să funcționeze. Tu speri, nu ești sigur. E o cotârceală românească. Cred că e foarte greu să fii sigur după ce s-a întâmplat anul trecut. Totuși, candidatul nostru era pe primul loc în toate sondajele de opinie și nu a ajuns în turul 2. Deci lucrurile se pot schimba dramatic. Și din punctul ăsta de vedere trebuie să avem un nivel de precauție. Însă responsabilitatea noastră, a celor din mediul politic, depășește ciclul electoral sau momentul electoral. Eu am sentimentul și aici, cred că și dezamăgirea pe care o văd la mulți oameni. Politicienii dau impresia că ei se preocupă de cetățeni doar că sunt alegeri. Da. Și acum e același sentiment. Eu am impresia că astăzi trăim din nou toamna anului trecut. Da. Asta cred eu. Nu, este un purgatoriu, este ceva nesfârșit așa. Deci este, nu știu, de jumătate de an suntem în limbo. Da, și liniștea socială ascunde, de fapt, aceleași riscuri ca și anul trecut. Un vot protest, un vot bazat pe agresivitate, pe supărare. Exact. Și dacă nu sunt canalizate aceste energii într-un sens pozitiv către o soluție de speranță cu proiecte concrete, va fi foarte complicat. Din nou, mulți dintre cei angrenați în această campanie prezidențială și, din nou, am vorbit inclusiv cu Crin Antonescu, dau sentimentul că ei candidează
pentru a vorbi despre politică. Da. Președintele nu trebuie să facă mai mult decât politică. De aceea și constituțional are rolul ăsta să fie deasupra partidelor. Trebuie să vorbească despre cetățeni. Da. Eu, dacă mergi, m-am întâlnit, de exemplu, recent cu tineri într-un liceu, chiar din București. Merg prin toată țara și am întrebat pe tineri care este principala lor preocupare. Și mi-au zis, păi noi învățăm ceva aici și nu știu dacă vom găsi un loc de muncă. Exact. Că am înțeles că locurile noastre de muncă vor dispărea. Ei studiau, elevii aceștia, o filieră profesională. Unii în zona auto, ceilalți în zona de contabilitate și mă întrebau, eu folosesc, ei spuneau, noi folosim ChatGPT și alte instrumente AI și fac cam ceea ce învăț eu aici. O să am un job? Asta mă întrebau. De ce nu vorbim de subiectele astea? De ce nu atingem subiectele dificile, care nu necesită neapărat o soluție ușoară? Adică politicienii evită, aleg numai ce este confortabil. Și de aceea cred că suntem în situația asta, pentru că confortul dezbaterilor publice a făcut ca oamenii să nu se mai simtă reprezentați sau să nu mai simtă că ideile lor sunt discutate sau o preocupare pentru cei care decid. Singurul candidat pe care l-am auzit vorbind despre tehnologie, inteligență artificială, digitalizare, educație, toate lucrurile astea, era Mircea Joana. Nici nu a contat în turul întâi, pentru că el nu a înțeles cât de importantă era emoția la momentul respectiv, pentru că este exact ce ai zis, este vot împotrivă, e bapea mătii, suntem sătui de sistem, whatever that is, de statul profund, dar eu nu cred, încă o dată, că oamenii din partidele de la putere înțeleg asta. Că problema nu s-a rezolvat doar că l-ai pus pe Bolojan acolo care vorbește frumos. Nu-i de ajuns. Da, nu este cu siguranță de ajuns și chiar dacă acum există această încredere că nu se va mai întâmpla ce s-a întâmplat anul trecut și sondajele și sentimentele conduc la această impresie, asta nu înseamnă că peste 4 ani sau 5 ani nu ne vom regăsi în aceeași situație. Va fi mai rău. Și eu cred la fel. Dacă nu se întâmplă ceva. Pentru că eu am remarcat, sunt foarte atent la ce se întâmplă. Și nu rezolvăm cu închiderea TikTok-ului în timpul alegerilor. Cu siguranță nu asta este soluția, dar în alte state europene, cea mai mare provocare nu a fost prima generație de extremiști, a doua și a treia generație, care a ajuns la performanță electorală. În Italia a câștigat alegerile, vedem ce s-a întâmplat în Austria, vedem în Suedia unde sunt la guvernare, în Olanda unde sunt la guvernare. A doua și a treia generație care deja îți câștigă consistență, găsește mai mulți susținători, poate și oameni mai bine pregătiți care să-i pună în prim plan. Și atunci e foarte greu combați dacă nu ai argumente solide. Exact. Acum, da, nu vreau să critic personal, dar e o realitate. Simion nu are foarte mult conținut și atunci e foarte mai ușor de combătut din punctul ăsta de vedere. Nu are deloc. Da. Are un plan să vândă apartamente de 30-35. Cât era? Au crescut mai nou, că e inflație, mai mult de 35. Dar trecând peste chestiunea asta, e adevărat, nu există consistență. Există radicalism. Dar hai să mai rămânem o secundă la Simion. Este el un satelit al PSD-ului? Nu este un satelit. S-a comportat ca un satelit și a fost susținut. Așa zici? Eu nu știu. O să spun ce am spus în emisiunea care mi-a adus de servicii. Dacă l-a susținut cineva, să-l dăm afară din partid. Foarte direct. Au recunoscut că l-au susținut. Deci este mascotă, oricum, o să iasă domnul, o să iasă cineva acum și o să ne contrazică, ceea ce abia aștept. Păi, din nou, a fost o glumă. Mi-a plăcut. Sincer să fiu... Asta a fost meta. Eu citesc destul de mult și îmi place să mă documentez. Și dacă citești istoria social-democrației, revin la ea. Extremiștii ăștia au căutat să omoare social-democrația. Structural, eu nu aș putea nici măcar să glumesc cu privire la posibilitatea de a da un vot unor extremiști. Nu pot chestiunea aceasta. Știu, dar PSD-ul e în pană de idei. Înainte de fiecare alegeri, și la doamna Dăncilă s-a întâmplat. Vin cu tot felul de chestii, cu steagul, cu semne alea populare. Noi suntem populari, dintr-o dată devenim foarte populari, pentru că ne uităm la populiști cum cresc și nu știm cum să facem altceva. Că nu reușim să explicăm social-democrația, că este complicată, este elitistă, habar n-am de ce nu poate PSD-ul să o explice și atunci alunecă în populism. Se duce în zona asta acolo, puf, și se întâlnește cu ăștia. Eu cred că e o greșeală să cauți să copiezi extremismul. Pentru că, oricum, originalul o să fie tot timpul mai bun. Exact. Social-democratii și multe partide mainstream au căutat să-i copieze pe extremiști și, de fapt, doar le-au dat mai multă forță. Și trebuie să recunosc și această greșeală. Istoric, nu mă refer acum, Partidul Social-Democrat a cultivat
o bună parte din aceste idei și valori de care a profitat partidele extremiste. Fie că vorbim de perioada aceea cu Liviu Dragnea, fie că vorbim de perioada Victor Ponta, care a făcut primele slogane în această direcție și ne-am creat singur groapa. Acum, ce face Partidul Social Democrat? Vrea să sară în ea sau vrea să o acopere construind ceva mai serios lângă? Eu sper să fim capabili să mergem înainte, să avem un proiect. Din nou, nu este despre persoane, pentru că știu că lumea e cociată pe subiectul ăsta și am văzut că și tu insisti Marcel Ciolacu, nu e vorba despre el. Nu e despre Marcel Ciolacu, este vorba despre lipsa de educație, incompetență și lipsă de performanță. Marcel Ciolacu le întrupează. Și mai este și fals pe deasupra și mai este și nici nu ne arată diploma de bacalaureat, a mințit cu Nordisul. O să-i spun să vină în emisiune cu tine, mi-e greu să răspund în numele lui L-am invitat de mai multe ori. La toate aceste întrebări. Uite, acum am aflat, o să-i zic de chestiunea aceasta. Dar nu-i vina ta, numai că tu ești singurul PSD-ist de un pic de frunte, așa, care a venit. Da, asta este. Fără întrebări înainte. Trec eu prin filtrul acesta, dar eu cred sincer că trebuie să gândim ce vrem în următorii ani pentru zona aceasta politică și să fim foarte atenți la deciziile luate. Da. De exemplu, sunt decizii greu de explicat. Ultima decizie a CNA, prin care s-a dat jos conținut. Poate unele videouri trebuiau date jos. Probabil că reacția ta să fie mai rapidă. Dar poate altele nu trebuiau. Pentru că nu trebuie să închizi nici dialogul. Uite, mă uit la tine și, dar nu spun pentru că sunt invitatul tău, dar m-am uitat pe platforma asta, Twitter, X, cum te lupți pentru ideile tale. Eu n-aș vrea ca X să te dea jos, Musk, pentru că nu ai aceeași opinii cu Musk. Adică trebuie să fie conținutul tău rămas acolo. Dar trebuie să găsim niște soluții ca această dezbatere să fie una reală. Și aici intervine și Europa. Cum e? Intri într-o dezbatere cu boți sau intri într-o dezbatere cu oameni care folosesc profile false? Nici asta nu mi se pare normal. Adică să poți astăzi, la cât de important este social media, să ai oameni cu nume false care spun absolut orice. Eu am trecut prin experiența asta. Să fiu amenințat cu moartea, să-mi spună lumea că îmi caută familia. Am primit mesaje de genul acesta. Și cu toate astea ai venit pe jos. Te-am văzut aici, ai parcat undeva, ai șofer? N-am șofer. M-am mirat că avea loc de parcare în curte, ai venit pe jos, ai sunat la poartă. Nu m-a atacat nimeni, nici când merg cu metrou, mi se întâmplă deseori, mai sunt necunoscut. E adevărat că întâlnesc destul de mulți useriști prin metrou, mai fac poză cu mine, mai fac o glumă că ce cauți în metrou, dar nu mai contează. Mai vin și cu mașina, evident. Încerc să fiu cât se poate de normal, fără să vin să fiu radical sau extremist în vreun fel. Toate aceste experiențe te ajută, sincer, foarte important pentru mine. Motivul pentru care încă predau, de exemplu, este, acum după acest podcast, merg la ore. Și faptul că interacționez cu studenții, nu fac politică niciodată în clasă, îmi permite mie să înțeleg un pic cum văd ei lucrurile, cum le percep, cum reacționează. Și în trafic, dacă stai în trafic și după ce ai stat în trafic 2 ore, și eu înjur toți politicienii, probabil și pe mine, pentru traficul din București. Deci sunt niște chestiuni normale, dar dacă nu ai aceste trăiri, nu poți să înțelegi, nu poți să vii cu soluții adecvate. Dezbaterea este într-adevăr importantă. L-am avut recent pe Valentin Jucan aici, care mi-a spus că pentru ei este o provocare uriașă să modereze, că nu sunt Big Brother, că nu au cum să urmărească toți și că primesc sesizări. Și pe baza sesizările alea pe Digital Services Act, că știi de la nivelul Uniunii Europene, ei pot da jos doar conținut audiovizual care conține chestii ilegale. Trebuie să fie ceva ilegal acolo, să apară în codul penal într-o lege încălcată și doar asta pot da jos. Chestii naziste, chestii pedofile, tot felul de nenorociri, deci chestii care să fie cu adevărat ilegale și penale. Dar eu cred că suntem cu toți într-o suprareacție la ce s-a întâmplat la sfârșitul anului trecut. Doar că încă nu ne-am votat toate lecțiile. Uite, ai un CNA hiperreactiv probabil în momentul ăsta, dar în același timp văd niște partide care încă nu au înțeles. Toate astea, odată ce se va termina și cu alegerile prezidențiale, o să avem în cele din urmă un președinte, cine va fi? Poate va fi Cătălin Antonescu, dar n-aș băga mâna în foc. Va trebui să ne reamintim totuși ce probleme reale avem. Pentru că tot ce discutăm acum, mai mult de 90% din tot ce este în spațiu public este irelevant. Putem fi de acord? Da, pot fi de acord și cred că sunt multe subiecte despre care nu vorbim.
Nu vorbim despre problema sărăciei. Suntem pe primele locuri în ceea ce înseamnă numărul de persoane care se află sub pragul acesta normal al sărăciei, adică afectat de sărăcie severă. Cum transformăm economia noastră pentru a ține pasul cu competiția globală? Ce facem după ce o să dispară fondurile europene? 90% din investițiile publice din România, de la aderare până în prezent, s-au făcut cu bani europeni. Deci noi suntem subvenționați de Europa. Asta este realitatea. Poți să explici chestia asta pentru cei care înjură Europa? Că noi suntem într-o perfuzie, de fapt? E foarte simplu. 9 din 10 proiecte care se întâmplă într-un județ sunt făcute aceste proiecte cu bani europeni. Imaginează că dispar acele școli modernizate, acele companii deschise cu bani europeni, că sunt spitale care nu mai au echipamente medicale și totul de făcut din banii noștri. Asta s-ar întâmpla fără Europa. Deci noi am fost ținuți vii cu bani europeni. Ne-am dezvoltat cu bani europeni, care au generat un efect multiplicator în economie chiar consistent. Și asta a fost foarte bine. Fiecare euro băgat în România, conform cifrelor, a generat alți 3 sau 5 euro, de 3 și 5 euro în funcție de domeniu. Deci extraordinar. Și am folosit și banii, unii dintre noi, corect. Și s-au dus în economie. Deci în contextul acesta, noi nu am putea să mergem înainte, inclusiv fermierii români. Agricultura românească e ținută în viață și rămâne competitivă cu aceste fonduri care vin pe zona de agricultură pentru dezvoltarea zonelor rurale, dar și prin subvenții. Noi, fără subvenții, nu am face față concurenței europene. Da, putem spune că nu e normal ca fermierii din Franța să primească subvenții mai mari decât fermierii români. Deși ușor, subvențiile românești au crescut. Noi am negociat, statul român a negociat nivelul acesta al subvențiilor, apropo, dar în același timp, dacă nu am fi în Uniunea Europeană, sau nu ar fi Franța în Uniunea Europeană, Franța ar putea să subvenționeze fermierii. Și probabil că ar subvenționa și mai mult, pentru că au bugetul pentru a face lucrul acesta. Europa îi împiedică să subvenționeze mai mult fermierii, menține o cotă maximală pentru a menține concurența la nivel european. Însă, fermierul francez este subvenționat din bani francezi care trec prin Comisia Europeană. Fermierul român este subvenționat din banii francezilor și germanilor. Asta nu înseamnă că trebuie să stăm cu capul plecat. Nu cred lucrul ăsta. Dar să înțelegem totuși că avem beneficii și trebuie să profităm de acest moment pentru a fi și noi sigur pe bugetul nostru și pe banii noștri. Noi acum suntem o familie care în fiecare zi primim bani de la rudele noastre din străinătate și la un moment dat se taie robinetul. Și tot noi ne plângem, tot noi suntem nemulțumiți, noi suntem supărați că de ce lucrează ăia în diaspora. Apropo de ce spun unii în stânga și în dreapta. Nu! Avem nevoie de această construcție comună, însă avem nevoie în această familie și de responsabilitatea din partea noastră. Au trecut, 18 ani de la aderare. Nu mai suntem un nou stat membru. Deja suntem la început de viață de adult în Europa. Și aici e important. Care e jobul pe care le vrem? Ce vrem să facem pentru familie? Cât contribuim la chirie? Care este proiectul nostru pentru familia noastră? Lucrurile astea trebuie să fie definite astăzi, nu mai târziu, pentru că dacă ajungem la 25 de ani, o să apară un nivel de frustrare. Tânărul acela care la 25 de ani este din nou în casa familiei și nu-l ascultă nimeni. Despre asta este vorba. E simplu de explicat, dar trebuie să prezentăm acest proiect și asta trebuie să facă viitorul președinte al României și partidele din România ca oamenii să creadă în proiectul european. Pentru că dacă nu, recent s-a publicat barometrul european. Cel mai mare nivel de încredere în Uniunea Europeană în istoria Europei, 74%. Dar România stă bine, 70%, dar este sub media europeană și nu s-a mai întâmplat asta de când suntem la aderare, să fim sub media europeană. Românii se uită în continuare către vest, totuși. Cele mai multe curse aeriene, dar eu am mai zis chestia asta, că urmăresc că am fost pe transporturi multă vreme, mergeam la autopeni, nu prea vedeam zboruri către est. Cele mai multe mers spre vest. Deci românii se uită către vest, da? Și pentru muncă și pentru vacanțe și așa mai departe. Și toți banii ăștia europeni, făceam un calcul. Deci, practic, în balanța asta a fondurilor europene, noi suntem net câștigători, ca să zic așa, cu vreo 70 de miliarde, dacă nu greșesc. 70 de miliarde, da. 70 de miliarde care ne-au ridicat PIB-ul de vreo 10 ori și acum suntem la vreo 350. Deci, asta în condițiile în care multe din fondurile europene sunt fraudate, sunt cheltuite anapoda, sunt investiții care nu au făcut profit. Cu toate astea, înmulțim fiecare euro de la Uniunea Europeană de vreo 3 până la 5 ori. Am vorbit inclusiv cu fermieri care mi-au spus chestia asta, că este frustrant pentru ei să vadă terenuri ținute părloagă pentru subvenție, în loc să facem mâncare și agricultură în țara asta, pentru că banii nu se verifică. Uniunea Europeană este atât de generoasă cu noi încât ne dă bani și nici nu verifică suficient cât de mult se fraudează, pentru că știe că la un moment dat românii ăia
vor deveni și ei niște europeni, ajung la majorat. După 18 ani ești major acum, nu? Da. Și încep să-și asume rolul ăsta, să intrăm în rol. Sunt beneficiile acestea financiare clare pentru România. Însă trebuie să înțelegem că nu este vorba doar despre bani. Pentru că la un moment dat o să fim în situația în care noi vom contribui mai mult la bugetul european. Și ce facem? Ne plângem? Sunt atât de multe state europene care contribuie mai mult la bugetul european decât primesc. Ar fi fost foarte simplu pentru ele să plece din Uniunea Europeană. De 18 ani, francezii și ăștia, nemții, ne dau bani. Exact. Ne dau bani așa. Luați, faceți ceva cu ei, știm că mai și furați, ca și cum îi dai unui copil care știi că o să-și ia și dulciuri, dar poate învață cum să-i folosească mai bine. Da, poate merge la școală, poate e mai motivat. Acum, nu putem vorbi de bani gratis, trebuie să faci și reforme, trebuie să respecti niște standarde, să fii la un nivel european, o piață deschisă, concurență, competiție, da, nu este simplu. Sunt și avantaje și situații mai dificile, de exemplu, o mare provocare pe care am întâmpinat-o este cum să facem față plecării românilor din țară. Și aici înțeleg și de ce apare această frustrare, pentru că mai ales, a zice, bătrânii care au rămas acasă se gândesc, copiii mei au plecat pentru că există Europa. Fără să-și dea seama că, de fapt, copiii lor au o șansă pentru că există Europa și poate și-au construit o familie datorită Europei. Nu-și dau seama de multe ori că drumurile care au apărut asfaltate în satele lor sau canalizarea, toate acele elemente s-au făcut cu bani europeni. Nu s-au făcut cu bani de la primărie. Da, știu că mulți primari pun chestiunea asta. Am întâlnit și eu în țară, inclusiv de la Partidul Social Democrat, primari care mergeau prin sat și spuneau, eu am făcut. Știu lucrurile acestea. Dar tu ai depus dosarul. Da. Cel mult. E bine ca s-a depus și dosarul. Să știi că am întâlnit și niște comunități unde nu s-a depus dosarul. La mei acasă. Eu am primit multe provocări în politică. Cred că una dintre cele mai grele provocări în ultimii ani a fost la alegerile locale de anul trecut. Colegii mei din partid au zis Negrescu e cu Europa, exact ce spuneai tu, imagine bună, dar să mai muncească și el. Și mi-au dat să gestionez cea mai slabă organizația PSD din punct de vedere politic, organizație în care mă regăsesc. Evident, fac parte din ea de mult timp, dar nu m-am ocupat de politica locală. Organizația din ALBA, organizație locală. Să nu mă ocup doar de chestiuni europene, organizația pe care o conduc pe Activism România. Am avut o organizație județeană cu 3-4 luni înainte de alegeri. Am colegi care chiar cred în socialdemocrație, acolo dați puțin, slab, cea mai puternică organizație a PNL-ului în județul respectiv. Și a trebuit să o reclădesc de la zero, de la 14% cât avea tradițional PSD în județul Alba, am luat 24%, cel mai mare număr de voturi din ultimii 30 de ani pentru PSD acolo. Și am adus oameni noi, mulți tineri, și o să spun ceva straniu. Am câștigat comunități care cât de cât arată bine, erau niște proiecte făcute cu proiecte mai bune. Dar comunitățile care arătau cel mai rău, unde am pus culmea, tineri pregătiți, oameni cu experiență, n-am reușit să le câștig. De ce? Oamenii pur și simplu au zis, nu vor, gata, nu vrem bani europeni, nu vrem să ne amestecăm, a fost o respingere față de nou, au spus, noi rămânem noi cu noi, n-are rost să vină cineva în plus. Și aici, clar, acea experiență mi-a permis să înțeleg inclusiv de ce anumite persoane au votat Georgescu sau s-au tras de extremism. Cât de greu este să pătrunzi în acele comunități, să înțelegi exact starea de spirit, cum s-au creat niște microclimate așa de convingeri, de opinii, bule, care sunt fie fizic în anumite comunități, fie virtuale, online, oameni care pur și simplu sunt convinși că trebuie să respingă orice vine din exterior, orice idee nouă, că modernizarea este ceva care se face împotriva lor. Și da, trebuie să explicăm toată modernizarea asta. De exemplu, acum, la nivel european, am decis ca în câțiva ani permisele de conducere să fie digitalizate. Valul pe internet. Wow, ne fură datele. Ce cu chestiunea asta? De ce mi-anulează permisul în altă țară și mi-l anulează și aici acum? Da, adică nu poți să comiți o ilegalitate afară că te prinde. Păi, dar trebuie să faci nimic ilegal. Da. Despre asta e vorba. Și mai apare portofelul digital. Primele, pe lângă pandemie, al doilea subiect important pentru extrema dreaptă în Europa a fost opoziția la crearea portofelului digital european. Adică un site securizat, unde tu poți să-ți urci documentele, evident, le-ai și în format fizic și permisul o să poți să le ai în format fizic, dar ți le urci acolo ca să le ai digitalizate, să nu te mai cauți prin buzunare pentru documente și ai diploma, ai permisul, ai toate chestiunile care țin de experiența ta profesională, intri acolo pur și simplu, cod QR, foarte ușor, foarte facil. O poziție pe internet. Am avut oameni care mi-au scris, Negrescu, ai votat în Parlamentul European să ni se fure datele.
eu nu-i blamez pe oamenii care mi-au scris, dar caut să înțeleg de ce au ajuns în situația asta și cât de important este să explicăm. Și nu e simplu, sincer, nu e simplu cu persoane radicalizate să explici. O poți face individual, pentru că ei nu răspund rațional, răspund emoțional. Și există manualul micului KGBist, care știe foarte clar cum să manipuleze oameni cu low information, low education, high on emotion. Corect? Da, sunt lucruri structurale, adică și aici mai apare chestiunea asta. M-am întâlnit cu ministrul francez al afacerilor europene, a fost și în România, a venit în România să prezinte raportul pe care l-au făcut serviciile franceze cu privire la influențele străine în campania din România pentru prezidențiale. Foarte ok. Aș vrea și România, apropo, să prezinte un raport. A venit cu jandarmii aia care au participat la proteste aici? Ne-ai auzit-o pe aia cu jandarmii francezi? Nu era niciun jandarm, dar erau niște buni profesioniști, niște doamne care au lucrat la acel raport și prezentat tot ce se întâmplă, exact care sunt efectele și cum s-a făcut această influențare, manipulare. Și din nou, oamenii se uită la noi, politician, ne spune că a fost manipulați, dar noi credem în ceea ce facem. Da, eu chiar cred că oamenii au crezut în Georgescu, cred în continuare în aceste idei și poate nu ne dăm seama. Cred că și eu am fost supus acestor influențe. Când dai scroll, mai vezi niște clipuri și vezi tot timpul același clip. Nu direct, adică nu spune cineva votează Y. Votează când vezi la un moment dat proteste care se repetă. La un moment dat remarcasem în România, în urmă cu câțiva ani, erau video ads prin Google, promovau niște proteste. Vedeam proteste, nu știam ce cu ele. Asta e de acum 3 ani, remarcasem eu prima oară aceste tipuri de clipuri. Deci se induc niște sentimente, niște opinii, fără să-ți dai seama. Asta înseamnă arta manipulării. Adică nu vorbim de ceva incipient și nu contează volumul financiar. Că a fost 500.000 de euro, că a fost 1 milion, că au fost 4 milioane de euro băgate. Nu volumul, contează tehnica și faptul că cineva a căutat să ne inducă anumite sentimente, să ne conducă într-o direcție și asta nu este normal. Care sunt emoțiile alea? Care sunt sentimentele de care vorbești? Cred că dezamăgirea față de democrație și de ce s-a întâmplat în ultimii ani și aici s-a speculat o chestie care circulă des. 35 de ani nu s-a întâmplat nimic, doar s-a furat și pe această chestiune s-a cultivat sentimentul că democrația e de vină și partidele sunt de vină. Deși și partidele sunt de vină, recunosc lucrul ăsta. Dar scopul a fost împotriva democrației, cultivând ideea unui lider autoritar. Cred că asta a fost centru, au fost mult mai multe. Nu a cultivat liderul autoritar. Îți spun că democrația e proastă și atunci alternativa care e? Un lider. Păi nu, că arătau, că erau circulele acelea cu Ceaușescu care decide și l-a arătat pe Putin, cât de șmecher e Putin și așa mai departe. Deci au fost chestii care cultivau ideea unui lider autoritar direct și s-au dus aceste sentimente. Eu, de când au avut aceste alegeri prezidențiale, caut să fac întâlniri diferite cu cetățenii. Și mai nou, mai ales în Alba și nu numai, îi rog pe colegii mei să ne întâlnim cu persoane care nu sunt afiliate politic pe niște caracteristici comune. Și prima întâlnire a fost cu circa 20 de tineri. Grupe de vârstă diferite, unii angajați, unii la studii și unii mai tineri. Și i-am întrebat care este superputerea politică pe care ar vrea să o aibă fiecare dintre ei. Încerc să fac o discuție mai interesantă. Și cei mai tineri din sală, de 18 ani, mi-au zis, vrem un lider autoritar să decidă. Deci ei erau cei mai radicalizați. Unul dintre ei cânta la chitară, foarte talentat, mi-a arătat și clipurile lui pe YouTube, dar un rock alternativ. Și nu m-am pus de abține și am zis, a fost mișto ce cânti, foarte tare, l-am pus să ne arate, chiar foarte talentat copilul și i-am zis, dar știi, muzica asta cu un lider autoritar s-ar putea să se spună că nu ai voie să cânti muzica asta, că nu este muzica aia structurală și pe vremea comuniștilor, n-aveai voie să cânti sau să faci absolut orice. Păi eu n-am înțeles așa. Păi da, într-un sistem autoritar, liderul suprem decide. Dacă tu vrei asta, el îți va spune ce muzică ai voie să cânti. Păi eu n-am privit așa. M-am gândit că e un lider autoritar care face curățenii. Păi ce înseamnă curățenie? Adică, cred că trebuie să punem și noi întrebările de genul acesta. Ce înseamnă când scrie hashtag să facem curățenie, sau ce au folosit cu expresia asta extremiștii? Hai să întrebăm concret ce înseamnă. Că nu au răspuns. Ce înseamnă vrem turul 2 înapoi? Ce înseamnă chestiunea asta? Adică să răstoarne democrația, să nu se mai respecte nimic, nicio regulă, nicio decizie și așa mai departe. Adică dacă intrăm în detalii,
cred că extremiștii pierd dezbaterea. De aceea trebuie să-i confruntăm. Clasa politică a decis să facă un pas în spate. Motivul pentru care poate sunt și astăzi la tine în această dezbatere este pentru că eu, de când am avut loc aceste alegeri parlamentare, n-am avut o ezitare în a vorbi despre extremism, pericolul lor, numind Georgescu, Simion, Șoșoacă, Victor Ponta și așa mai departe. N-am avut o problemă. În interiorul partidului sau public. Și nu te ascund că am mai primit niște telefoane, inclusiv de la prieteni, pe bune, chiar prieteni, din partid sau din exterior sau de la alte partide, care mi-au zis: Victor, nu vrei să o lași mai moale? Lasă-o mai moale, așa că nu e bine, pierdem electorat. Dar ce vrei să poți tu lupta asta? Candidezi la prezidențiale? Nu, domnule, nu candidezi. Eu cred că un PSD cu tine în frunte ar fi avut o șansă mult mai bună să iasă din mlaștina asta. Și din nou, not a big fan, da? Suntem aici doar că, efectiv, percepție. Mă uit din afară, ca jurnalist mă uit la percepție în primul rând. Lucrez cu oameni de multă vreme, mă uit la mass media, mă uit la felul în care se uită cei care îți pun ție întrebări. Mă uit la felul în care se raportează oamenii la tine. Tu nu ai hate. Decât de la troli. Poate am și hate, se mai întâmplă. Și mi-asum și oameni care nu mă simpatizează. Și normal lucrul acesta. Dar revenind la chestiunea aceasta, trebuie să combatem, trebuie să fim proactivi, să fim prezenți în dezbaterea aceasta. Și nu merg doar mesaje date la reuniuni de partid. Adică trebuie să fie acolo, la firul ierbii, să duce această luptă și cred că avem o responsabilitate liderii politici, mă inclus și pe mine prin prisma funcției aceasta de vicepreședinte al Parlamentului European, să-i apărăm și pe cei care sunt atacați. Eu, după ce s-a făcut în România lista celebră a lui Soros, pe care am fost și eu, printre politicienii, da, am fost pe o televiziune eram primul la reportajele. Te-ai întâlnit vreodată cu Soros, știi? 2 zile, nu, niciodată. Ai avut colaborări? Nu te-ai atins de niciun ONG de acolo? Da. Acum nu știu câte ONG-uri au fost, dar lucrez și cu ONG-uri, sindicate, patronate. Acum m-am întâlnit cu unii care acum sunt de extremă dreapta, nu? Că am fost cu Victor Ponta la același partid. Deci nu e... Da, poți să spui public chestia asta că ai sau n-ai legături directe sau indirecte cu Soros în care să vină bani de la Soros către tine? Niciun ban. Eu oricum țin foarte mult la transparență. Sunt vicepreședintele Parlamentului European care se ocupă de transparență și lupta împotriva corupției. Primul vicepreședinte care are un astfel de portofoliu în Parlamentul European. Deci nu am avut legătură de acest fel. Dar și nici de la USAID, nu? De la ce? USAID. USAID. Da. Acum, știi care e chestiunea? E foarte stranie această dezbatere. De unde vin banii? Da. USAID nu e guvernul american. Cum Uniunea Europeană este guvernul Europei. Adică cei care au avut proiecte europene, ce spun extremiștii în România? Ai primit bani de la Soros UE și gata, automat. Păi hai să-i luăm. Cei care se uită la noi, ați primit bani europeni, extremiștii spun că trebuie să intrați la pușcărie. Cam asta s-a zis despre noi ceilalți care am fost pe lista asta. Nu, trebuie să luăm banii de la Uniunea Europeană, dar să spunem noi ce vrem la schimb. Înțelegi ideea? Da. Noi luăm banii și spunem noi ce dăm la schimb. Că ne-au luat resursele. Cine au luat? Ne-au dat acum 700 de milioane de euro să exploatăm resursele noi. Așa de răi sunt. Dar, cum spuneam, trebuie să și acționăm pentru a-i proteja pe cei care sunt atacați, care își asumă această dezbatere publică din societatea civilă. Adică trebuie o reacție. Și aici eu spun foarte clar, din nou o să fie perceput un atac, dar nu este un atac. Cred că la cel mai înalt nivel în România, președinți de parlament, premieri, miniștri, ar fi trebuit să aibă o reacție publică la aceste liste care au reacționat. Au avut, probabil, dar cred că trebuie să fie mai vocali în a spune foarte clar, nu divizăm România, nu împărțim România în oameni pe care îi credem noi buni sau mai puțin buni. Cum nu cred că e corect nici să izolăm electoratul extremist. Trebuie să dialogăm cu el, să-l convingem de opiniile corecte sau care credem noi, democratice. Deci e foarte important, pentru că aceste diviziuni, aceste rupturi fac rău. Ei sunt fierți pe free speech. Ei sunt toți, dacă îi asculți, mamă, suntem nebuniți să fim, că nu există, nu poți să vorbești liber în țara asta. Ba, da, poți inclusiv să faci liste pe care să pui tot felul de oameni care n-au nicio legătură cu ce ai pus în lista aia, pentru că eu, spre exemplu, sunt și eu pe lista aia. Bă, pe bune, să vină cineva să dovedească, un cent. Eu n-am luat nici măcar în pandemie, nici măcar de la Guvernul României, când se dădeau bani pentru media. Și era cât paci. Atunci, tu poți să faci listă și în același timp tu spui că sistemul te opresează, pentru că după urma acelei liste am primit și eu amenințări cu moartea.
Pe mine cine mă protejează? M-a sunat odată un polițist să-mi spună că a văzut o amenințare la adresa mea din partea unui influencer de pe TikTok. Odată. Păi eu văd în fiecare zi mai multe. Mi-au scris legionarii, mi-au pus melodie și mi-au zis asta va fi ultima melodie pe care o vei auzi, o să veniți să ți-o punem sub geam. Corect. Și nu sunt normale, trebuie să fie niște limite. Libertatea de exprimare nu înseamnă că încalci legea sau că ameninți pe cineva cu pierderea vieții. Deci, în contextul acesta, da, statul din nou s-a demonstrat că a fost slab. Cum ne luptăm noi cu influentele străine sau cu extremiștii dacă noi nici măcar la o listă amărâtă nu reacționăm, că poate se supără nu știu cine de la un trus media sau nu știu ce finanțator și așa mai departe. Acum, eu spun, din perspectiva unui om care e în Partidul Social Democrat și că au fost câțiva acolo pe care unii îi consideră ca fiind mai pro-europeni, zice că neapărat întâmplător faptul că ne aflam pe listele respective. Dar, din nou, nu mă sperie. Am avut colegi care s-au speriat, care au postat, care nu știu cum. Mergem înainte. Trebuie să crezi în ceea ce faci. Nu vreau să fiu un exemplu, nu vreau să mă pretind a fi perfect în niciun caz. Greu să fii perfect. Dar eu am fost ministru al afacerilor europene, mi-am dat demisia când partidul meu, colegi din partidul meu, erau dispuși să schimbe niște legi, să ajungem în zona articolului 7, să fim penalizați de UE. Am spus foarte clar, plec, nu sunt de acord, nu mă regăsesc. România va pierde bani europeni din cauza faptului că aceiași colegi nu sunt în stare să pună niște oameni independenți în niște instituții și niște companii publice. Corect? Este unul dintre motivele pentru care eu sper să nu-i pierdem. Probabilitatea nu este zero. Probabilitatea nu este zero și cine spune că probabilitatea nu este zero ar minți. Din nou, trebuie să fim sinceri și să spunem și ce e bine și ce nu e bine din tot ce înseamnă acest plan de redresare. Acum, eu mă ocup în Parlamentul European de raportul care gestionează implementarea acestui mecanism de redresare și reziliență. Știu problemele în toate statele și problemele din România care sunt acute și prin prisma designului, modul în care a fost creionat acest plan. Eu am criticat foarte mult acest plan în momentul în care a fost scris. Eu am descoperit inclusiv acele documente scrise de consultanți, că am dat click dreapta, nu înțeleg de cine n-a intrat la properties. Eu am găsit asta cu proprietățile care erau scrise de persoane din exteriorul statului român. Deci au fost niște probleme din start de design. De ce am ajuns acolo? De ce avem capacitate administrativă redusă și multe alte probleme? Le pot înțelege, le putem explica, dar realitatea este că au fost niște probleme și multe chestiuni. România are mult mai multe reforme incluse acolo decât orice alt stat. E mult mai greu pentru România să acceseze acești bani și la un moment dat trebuie niște decizii. De exemplu, micro-întreprinderi. În momentul de față nu e închis acest subiect. Mai scădem pragul? Sau nu? Uniunea Europeană spune mai scădeți pragul. Dacă nu scădem pragul, pierdem bani. Aici trebuie să luăm o decizie. Guvernul poate decide să nu. Dar trebuie să vină public. Dom'le, noi am decis nu. Dacă scădem pragul, afectăm nu știu câte companii, pierdem un număr de locuri de muncă. Dacă scădem pragul, luăm 300 de milioane de euro. Ce vrem? Noi, guvernul, am luat decizia asta. Bună rea, asta a fost decizia și oamenii vor decide în consecință. Mai sunt acolo câteva aspecte. De exemplu, pe pensiile speciale. 90% din subiectul cu pensiile speciale a fost închis. Mai e un singur subiect pe care Comisia Europeană îl cere în continuare pe zona de justiție, unde exitul de la pensii speciale se face gradual. Și Comisia Europeană spune nu gradual, vrem mai rapid. Ori deja există o decizie a Curții Constituționale care blochează acest lucru. Oricât vrei tu să faci ca demnitar o decizie, oricum este blocată decizia pe subiectul ăsta și încep un nou conflict în societate cu zona de justiție. Și aici trebuie explicat. Dom'le, luăm banii, facem reforma, începem lupta asta, oricum va fi decizia blocată, ori nu luăm banii. Deci, hai să dăm o lege prin Parlament. Legea prin Parlamentul la Curtea Constituțională ajunge. Asta, din nou, e foarte greu de explicat. Oamenii se uită la noi, politicienii nu vor. Dar de cine poate contesta la Curtea Constituțională? Păi, evident, Curtea Constituțională poate fi rezultatul, de exemplu... Se poate autosesiza? Avocatul poporului poate să facă lucrul acesta, să reacționeze. Mai sunt, de asemenea, evident, sunt instrumente. Dacă nu mă înșel, prin mecanismele de justiție pot reacționa cei din justiție Deci nu te pui cu cei din justiție, ei își vor pensiile la speciale. Da, există un exit gradual, însă Comisia vrea mai repede. Gradual pe niște zeci de ani. Pe un număr definit. N-am acum toate datele, nu am crezut că discutăm în detalii despre pensii. Cea mai mare problemă. Dar ce vreau să spun, că vreau să închid. Sunt niște probleme acolo adevărate și în multe domenii. Aia cu companiile, aia e cea mai vizibilă, aia e cea mai enervantă.
Asta înțeleg că procesul se va reface. S-a explicat cine au fost cei care au luat decizia greșită. Pot aici să fac și eu ping-pong-ul, să spun toată informația în realitate. Că a fost un ministru al energiei care a gestionat acest subiect în guvernul condus de fostul premier candidat la prezidențiale liberal. Ei au luat decizia respectivă, s-au făcut greșit procesul de recrutare. Asta este realitatea prin fapte, dar nu ne ajută cu nimic. Din nou, trebuie să ne asumăm care este procesul, cât durează. Comisia Europeană în continuare ne oferă flexibilitate pentru a îndeplini acest obiectiv, însă noi trebuie să cheltuim banii până la finalul lunii august 2026. Acolo avem nevoie de mai multă implicare pentru a implementa proiectele. Șansa de a avea o prelungire este minimală. Eu caut să promovez la Bruxelles măcar să continuăm, să finalizăm proiectele mature cu un anumit grad de implementare. Eu am cerut 20%, nu va fi 20%, dar asta am cerut. Adică să nu lăsăm șantiere în școlile noastre, în spitalele noastre sau în drumurile noastre, măcar să le putem termina. Căutăm, adică eu caut cel puțin niște soluții. De cealaltă parte, ministrul investițiilor și proiectelor europene, guvernul trebuie să se miște în sensul ăsta. Toată lumea trebuie să se miște, pentru că... Toată lumea trebuie să se miște, dar în realitate vedem că e clar că cel mai probabil vom pierde 700 de milioane. E adevărat? Alea 700 de milioane? Este posibil să pierdem și mai puțin și mai mult. O parte din sume... Cine își asumă responsabilitatea atunci pentru banii care se vor pierde? De exemplu, cine își asumă responsabilitatea pentru faptul că s-au pierdut banii pentru metroul din Cluj? Și de ce s-au pierdut banii pentru metroul din Cluj? Pentru că procedurile de licitație nu s-au făcut conform regulamentelor europene. Au făcut niște caiete de sarcine verificate și au făcut modificări la acele caiete de sarcine fără să le comunice în monitor oficial european. În mod normal, pe fondurile de coeziune, dacă faci o astfel de greșeală, ai o penalizare de 5%. Pe fondurile astea, pe PNRR, ai făcut o greșeală, ai pierdut toți banii. Oamenii de acolo n-au știut, probabil, funcționarii, și n-au trimis anumite modificări, unele consistente, apropo, și asta e gestionat la nivel local subiectul. Din nou, ne ajută cu ceva să spunem cine e responsabil? Nu prea ne ajută cu nimic, că am pierdut banii pentru metrou. Trebuie să găsim o altă soluție financiară. Guvernul a găsit bani pentru a finanța și metroul din Cluj, dintr-un alt fond care trebuia să meargă probabil către alte subiecte. Avem un fond pe zona aceasta de mediu, dar s-au săturat oamenii să vorbim doar de probleme. Vor soluții, vor acțiune, vor explicații, vor transparență, vor sinceritate. Pentru că totul nu este roz. Politicienii din România, partidele mainstream, au cultivat în peisajul public sentimentul că totul trebuie să fie perfect. Politicianul perfect, țara care duduie, totul merge de la sine, totul trebuie să fie roz, avem bani pentru toată lumea. Aici s-a greșit, am intrat într-un cer vicios, cum să spun, e un principiu de ăsta, am alimentat sentimentul, așteptări nerealiste și atunci e greu. Exact. Apar momente zero în care lumea zice, păi domnule, m-ai mințit, ai spus că totul e perfect. Păi te-am votat, domnule, mi-ai spus că o să dublezi pensia, mi-ai spus că o măresc salariul, mi-ai spus că scad taxele. Nu poți, domnule, să scazi taxele în România, că deja colectăm prea puțin. Nu poți să dublezi astăzi pensiile. Haide să menținem pensiile la nivelul un candidat la prezidențiale la nivelul actual. Deci zi-mi un candidat care să aibă curaj să le spună românilor, mi-ar plăcea, dar nu vom putea mări pensiile, că nu avem de unde. Are cineva curaj? Să aibă curaj să explice ce se poate, ce nu se poate, care e viziunea, cum ajungem acolo să mărim măcar în 5 ani pensiile, cum reducem inegalitățile din sistem, pentru că sunt inegalități mari. Cum explicăm, uite, un mare hate pe care și l-a luat PSD. Legea asta a pensiilor europeană, negociată cu Comisia Europeană, a crescut pensiile la foarte mulți. Dar sunt categorii care au primit fluturașul acela, în care spune pensia este înghețată pentru că pe algoritm nu mai avem voie să vă creștem pensia. Oamenii aceia dezamăgiți, supărați, ne-ați înghețat pensia și așa mai departe. Trebuie ieșit public, explicat cum s-a calculat, de ce totuși pentru o perioadă de timp nu vor beneficia de această mărire. Să nu ne ascundem, că oamenii oricum află. Deci trebuie... Și că dacă nu află, oricum vor simți, pentru că corect. Doar anul ăsta, deja această guvernare a mărit îndatorarea cu încă 30 de miliarde, pentru că nu are de unde. Adică după alegerile astea prezidențiale o să vină o notă de plată destul de consistentă. Și dacă nu luăm nici toate fondurile alea europene, situația pentru următorii ani chiar se anunță complicată. Adică ce am văzut în ultimii ani și oamenii au niște nemulțumiri, eu cred că se vor transforma în niște frustrări foarte dure, care încă o dată, mă întorc la ce ziceam mai devreme, vor alimenta un curent din ăsta antisistem pentru următorul ciclu electoral, care o să radă partidele astea vechi.
Ce am văzut în vestul Europei este doar un promo pentru ce o să avem noi. Riscul este acolo. Da. Din nou vorbim despre partide, știi? Și cred că oamenii nu interesează despre partide, interesează care sunt soluțiile și cum putem evita această generalizare. Pentru că mi se întâmplă și mie să am un rezultat bun la nivel european. Am negociat cel mai mare buget al Uniunii Europene în istoria sa pentru anul ăsta 2025 și oamenii răspund: da, domne, da, ce ai făcut în România? Da, uite ce fac ai tăi, da, uite de coruptul ăla, automat să generalizăm. Trebuie să ieșim din spectrul ăsta al generalizării. Apropo, și Europa astăzi e în aceeași situație. S-a împrumutat pentru a finanța aceste planuri de redresare și reziliență. De unde? De unde se împrumută dita mai Europa? Pentru prima oară s-a împrumutat din zona financiar-bancară, prima oară pentru a finanța acest mecanism. De aceea Europa depinde ca acest mecanism să fie funcțional. Însă dobânzile sunt colosale. Plătim de 2 ori mai mult băncilor și sistemului financiar decât era prognozat, începând cu 2028, aproape, dacă vom merge în ritmul acesta, 20% din bugetul anual european va merge pentru a plăti împrumuturile luate. Deci și Europa are dificultăți. De ce? Pentru că a fost problemă pe piață. Deci Uniunea Europeană nu are o imprimantă de bani acolo din care inventează euro și de la toată lumea? Nu are, că dacă începem să printăm, o să fie inflație. Trebuie explicate și inclusiv aceste mecanisme. Deci când vin banii europeni la noi, de unde vin? Cine face banii aia? Intre cineva pe calculator și face, gata, alimentează cont și de unde? Scriu aici 1000. Banii europeni vin din, evident, pușculița europeană. Pușculița europeană este alimentată din contribuțiile statelor membre, 1% din produsul intern brut a fiecărui stat, aproximativ. Adică bugetul european este cât bugetul Austriei. Nu e mai mare, deci nu e un buget mult mai mare, e prea mic. Uniunea Europeană mai colectează o parte din taxele vamale și o parte din TVA. De aceea, de multe ori, oficialii europeni cer României să crească TVA-ul. Asta o paranteză, deci ei mai au interesele lor, care nu cred că e cea mai bună soluție, creșterea TVA-ului. Și sunt niște taxe europene, de exemplu cea pe carbon, și se mai discută despre anumite taxe europene. Așa se alimentează. Dar bugetul european nu este foarte mare. Și în sensul acesta nu putem finanța tot. Faptul că mulți bani vin în România, 40 de miliarde de euro vin prin fonduri structurale, aproximativ 28 de miliarde prin mecanismul de redresare și reziliență și mai vin și alte fonduri. De exemplu, acum, începând cu 2026, primim 4 miliarde pentru fondul pentru climă. Practic, România primește într-un ciclu bugetar european aproximativ 80 spre 90 de miliarde de euro, tăind din alte părți. Adică banii ăștia nu se duc în Belgia, nu se duc în Luxemburg, nu se duc în Germania. Și au și niște probleme. Că am mai fost pe acolo și nu sunt perfecte toate. Da, au probleme cu deficitul respectivele state. Într-adevăr, și ei câștigă. Dacă România se dezvoltă, România va cumpăra din alt stat european. Dacă aici vine un investitor italian, evident că se bucură să acceseze fonduri europene, să creeze oportunități. Dar principiul acesta al solidarității, al coeziunii europene, a fost unul funcțional. Dacă ne este mai bine tuturor, putem să lucrăm împreună, putem să fim uniți. Originea este planul Marshall, se uită. Dar planul așa a fost conceput. De americani. Proiectul european a fost conceput de americani. Și s-a creat acel plan Marshall și Europa Unită pentru a combate riscul reprezentat de comuniști și pentru a evita riscul și ceea ce s-a întâmplat după primul război mondial, când Europa a fost falimentară, Germania a fost falimentară și automat guvernele radicale au rezistat. Și dacă nu exista planul Marshall, dacă nu exista Europa Unită, probabil comuniștii ar fi câștigat alegerile și în Germania, și în Franța, și în Italia. Fără PNRR, cred că avem și noi suveraniști mai repede. Fără PNRR. Cred că fără bani europeni, cu siguranță aveam probabil suveraniști. Și eu mă întreb care sunt soluțiile lor. Știi, extremiștii ăștia care se laudă la noi că se luptă pentru România, la Bruxelles votează cu alți extremiști. Cu aceiași extremiști care înjură România. Și noi am văzut că au ieșit din grupurile respective politice. Hai să ne uităm. Dacă ne uităm foarte ușor pe site-ul Parlamentului European, ai discursurile acestor extremiști. Și nu există sesiune parlamentară în care să nu este un extremist în care să nu spună europenii n-au ce căuta în Europa, dăm prea mulți bani Europei și așa mai departe. Sunt în același grup politic cu AUR, apropiați politic de SOS și așa mai departe. Unii au ieșit public să spună: domne, respingerea lui Georgescu este antidemocratic. Păi stai puțin.
naționaliștii aceștia, între ghilimele, se aliază cu antiromâni la Bruxelles, e un nonsens. N-am văzut nicio reacție în sensul acesta pentru a-i combate. Deci, mai mult decât atâta, de multe ori, la Parlamentul European, cei mai mulți dintre ei nu au activitate. Nu depun amendamente, nu au intervenții, nu au proiecte, nu au interpelări coerente, nu au un impact în deciziile de la Bruxelles. Adică Pentru că sunt blocați aici în televiziune unde vorbesc de rău în europeană. și blocați, asta este scopul. Adică ei nu sunt plătiți din banii europeni. Sau dus să ia banii europeni ca să aibă timp să poată să înjure Uniunea Europeană. Da, ca Farage, extremistul celebru din UK, 20 ceva de ani a fost plătit din banii europeni, n-a avut o problemă și înjura Europa. Așa fac și ceilalți acum. Adică mi se pare straniu. Plus că să le iei banii și să înjuri. Asta mi se pare next level. Da, acum ca să zic Dacă așa... Dacă chiar ești împotrivă, luptă împotrivă, dar te duci acolo ca să faci ce? Adică dacă vrei să te duci cu botnița în Parlamentul European, refuzi salariul. Băi, eu am venit aici, fii atent, eu refuz salariul, eu am venit aici pentru o idee, eu sunt împotriva voastră. În momentul în care iei banii, deja... Da, e o problemă. Să nu mai zic că înțeleg că sunt persoane în vârful aur, antreprenori care și-au dezvoltat afacerile cu bani europeni. Adică sunt niște chestii care, la opinia mea, sunt un nonsens și trebuie să le scoatem în evidență. Adică cum ei sunt, între ghilimele, cu lupa pe noi mai progresivi, mai pro-europeni, așa și noi... Mai nou pro-european a devenit în cercurile lor ceva peiorativ. Nu, pe mine mă sperie gândul că în partidele mainstream a fi pro-european devine ceva pejorativ și ușor se întâmplă chestiunea aceasta. Eu știu când am început. Eu am vorbit despre Europa în 2006-2007, atunci m-am implicat mai mult, am început să mă implic politic exact cu aderarea României la Uniunea Europeană și era straniu. Nu înțelegea de ce vorbesc, de ce am creat o organizație pro-europeană în partid care și-a obținut recunoaștere de jos în sus și a fost greu la început. La un moment dat am ajuns într-o situație în care lumea s-a obișnuit cu noi. Sper să nu revin la acele momente în care a trebuit să combat, să explic de ce fac anumite lucruri, de ce sunt importante aceste principii, de ce este un alt nivel al democrației la care trebuie să participăm. Pentru că, știi, deciziile la Bruxelles nu sunt abstracte, conform la ceea ce pare. Uite, acum lucrez la un dosar, o să pară bizar, așa, ca vicepreședinte al Parlamentului European, că mă ocup de asta. Dar am vrut să mă ocup de acest dosar. Se numește Toy Safety, siguranța jucăriilor. De ce am vrut să mă ocup de acest dosar? Am citit și am fost informat, evident, ca europarlamentar, despre niște studii care arată că pe jucăriile care ajung în mâinile copiilor noștri există aproximativ 40 de substanțe care generează cancer. Au identificat 40 de substanțe noi care au acest risc. Ale de pe Temo, nu? Sunt și acolo, da, sunt pe multe platforme. Când cumpărăm din cele China, mai multe când cumpărăm din China, este evident că de cele mai multe ori standardele acestea nu sunt respectate. Și vrem să creăm un regulament care să reducă măcar cantitatea acestor substanțe până la un nivel, dacă nu chiar să le ștergem de tot, cât să nu afecteze sănătatea copiilor și a părinților, că și părinții ating jucăriile respective. Asta face Europa, face viața mai bună, protejează consumatorul. Când cumperi online un produs, poți să returnezi în 30 de zile. Europa asta îți permite ție să returnezi produsul fără să faci pachetul identic la fel. Garanția de 2 ani, americanii au doar un an? Știai chestia asta? Da. Garanția de 2 ani, care e obligatorie la noi la cele mai multe obiecte, acolo nu e. Standardele europene sunt mult mai ridicate. Când cumperi un produs, ai informații despre acel produs și tu decizi, evident, ce cumperi. Nu-ți impune nimeni ce cumperi. Deci sunt niște lucruri care sunt de folos în viața noastră de zi cu zi. Și noi, consumatorii, noi cetățenii, suntem slabi în fața companiilor și intereselor financiare, mai ales din afara Europei. Trebuie să ne protejeze de ceva. Avem oricum un stat slab, așa cum este el, și atunci mai bine ne protejează Europa, care e mai puternică. Adică altfel discută Europa cu Facebook, cu Elon Musk, cu marile companii care fac astfel de produse, mult mai bine discută decât putem să discutăm noi la nivel național. Un stat mic care nu are foarte mulți bani. În consecință, de aceea a fost construit acest proiect european și de asta ne ocupăm. Și poate ar trebui să scoatem în evidență mai mult aceste Cred că România au început să înțeleagă asta. Când vezi hărțuirea de la cel mai înalt nivel, să vezi cel mai bogat om de pe planetă care nu are altă treabă decât să hărțuiască Uniunea Europeană și țările din Europa. Să-l vezi pe Elon Musk că hărțuiește efectiv un continent aproape. Și nu e singurul. Mă uitam zilele acestea la intervențiile unor parlamentari din America, e adevărat democrați,
cunosc și republicani foarte mulți, am și prieteni republicani, dar spuneau că cei mai bogați 3 oameni în America au mai mulți bani decât 120 de milioane de americani. Și te întreb când te uiți la chestiunea aceasta, discrepanța aceasta. Acum, eu sprijin inițiativa privată și cred că oamenii care fac bani trebuie să-i sprijinim să facă și mai mulți bani, mulți dau înapoi societății. Dar în același timp și discrepanța asta. Dacă această discrepanță pe zona financiară se traduce și într-o inegalitate politică, e o problemă. Dacă ai făcut banii ăștia, rămâi în zona respectivă, nu veni cu banii tăi în zona aceasta politică să decizi tu pentru ceilalți. Trebuie să-ți folosim know-how, expertiza. Mulți dintre ei pot contribui. Cum? Dar Păi sunt tot felul de instrumente prin care mediul privat poate participa. Consilii consultative, consilii economic și social, întâlniri cu mediul de afaceri. Trebuie să fie lucrurile transparent, nu informal. Adică mergi la golf cu președintele și la golf stabilești tu, auzi, nu dai subvenție în domeniul ăsta, nu reduci taxele aici, e ceva care nu este ok. În Europa trebuie să declarăm tot. Poate e excesiv. Eu, de exemplu, trebuie să declar întâlnirile pe care le am cu cei din mediul de afaceri, mai ales dacă au legătură cu dosarele pe care le gestionez, le public acolo. Dar nu e confortabil că se va afla că m-am întâlnit cu X sau cu Y. Unii nu publică. Eu prefer să public. Cum au făcut cei care au fost în Qatar sau cei care au luat bani de la Huawei? Da, n-au publicat aceste întâlniri. Eu am publicat întâlnirile pe care le-am avut și cred că e normal lucrul acesta. E normal să discuți cu absolut toată lumea. Ai nevoie de inputuri. E foarte greu să iei decizii fără să... Dar să nu iei bani de la ei. Să nu iei bani și să nu fii influențat. Eu la fiecare întâlnire pe care o am, încep cu o frază care poate suna patetică, dar o spun. Atenție, ne întâlnim astăzi, vreau să aud punctul vostru de vedere, dar eu voi decide singur ceea ce vreau să fac și decizia pe care o voi lua. Poate decizia mea va fi compatibilă cu viziunea ta, dar poate nu. Săptămâna asta am aflat că inclusiv europarlamentari români ar fi investigați pentru corupție, pentru tot felul de bani primiți din zona asta. Am auzit de Qatar și am auzit de China, e adevărat? Da, înțeleg că pe listă sunt și europarlamentari români. Nu știu dacă sunt neapărat cei care au plătit în spațiu public. Ok, mai sunt și alții. Înțeleg că ar putea să fie chiar alții. Sper să aibă justificări și sper să nu fi fost plătiți pentru a semna respectiva scrisoare. În același timp, da, circulă foarte multe scrisori, rezoluții, demersuri la nivel european, inițiate de alți colegi eurodeputați și citești textul și dacă îți place, îl susții sau nu. Nu tot timpul știi ce este în spate. Dar lobby-ul este foarte puternic la Parlamentul European. Lobby-ul este foarte puternic, dar e transparent, sunt registre, sunt... Doar TikTok cheltuiește 180 de milioane de euro pe an. În relațiile cu Europa. Acum sunt 10.000 de oameni care fac lobby la Bruxelles. Și pe lângă Comisia Europeană și pe lângă statele membre. Și aici o să introduc o temă, din nou, poate abstractă, dar reală. În România se declară aceste întâlniri cu mediul de afaceri? Sunt toate întâlnirile transparente? Și nu mă refer la guvern. Unde să fie declarate? Într-un registru. Cum avem noi la Parlamentul European? Există registru de lobby? A existat la un moment dat creat, culmea tot de guvernare PSD și acum înțeleg că nu mai e atât de funcțional acel registru, să se înregistreze. La Parlamentul României, când se întâlnesc cu parlamentarii, se declară toate întâlnirile cu mediul de afaceri, români sau străini, antreprenorii respectivi. E o trasabilitate a amendamentelor, de unde vin ele, pe cine Păi nu există lege pentru asta? Nu există nimic clarificat. Deci noi avem integritate pe zona de ani, dar integritatea astăzi, sincer să fiu, nu e declarația aceea de integritate. Ca să nu zic că de când s-a digitalizat, o să critic, o să supere cei de la anii, gata, o să fiu verificat automat. Pe cuvânt, dacă mi se pare că e mega digitalizat sau bine digitalizat sistemul. Dar noi declarăm, e ok, trebuie să declarăm în continuare. Dar probleme de integritate și transparență acum sunt în aceste rețete, în aceste relații netransparente între anumite grupuri de interese și mediul politic. Acolo trebuie să fim mult mai clar, mult mai preciși, pentru că dialogul e necesar, dar hai să facem lucrurile astea transparent. Ce se întâmplă în America depășește orice limită. Sunt și acele grupuri de acțiune care sprijină candidatul. Deci ei au dat o lege, o decizie bună. Mediul privat nu poate finanța decât în anumite sume candidații. Însă, mediul privat poate crea un grup de acțiune în care se pompează bani de la privați care pot face campanie în paralel cu candidatul pentru teme. Adică să spună ceva de genul noi susținem reducerea taxelor pentru petrol și în sensul ăsta susținem pe
Trump sau pe oricine altcineva. E o problemă. Cred că de acolo pornește și situația pe care o traversăm astăzi în America. Miliarde au intrat în campanie electorală din Statele Unite. Și Miliarde pentru de dreapta dolari. și pentru stânga. Da. Eu am fost în urmă cu câteva săptămâni în America. Fac parte din delegația Parlamentului European cu Statele Unite și m-am întâlnit, să știi, acolo, mai ales cu republicani, și în zona Casei Albe și în zona Departamentului de Stat. N-au fost discuții ușoare. Există oameni care înțeleg ce se întâmplă în România, există alții care nu știu unde este România pe hartă. Și mai există J.D. Vance. Mai este și J.D. Vance. Ale cărui citate mai nou sunt preluate de Ambasada Statelor Unite la București cu titlul amenințător. Acum are talent la oratorie și la texte. Nu? A scris o carte care a avut un mare succes. Și există o dezbatere acolo, reală, în zona de dreapta, o acută, chiar radicală, între republicanii cu experiență, businessmenii care îl sprijină pe Trump, care au fost alături de Trump și în primul mandat, și un curent de extremă dreaptă radical. Ce mi-au spus, nu o să spun cine, reprezentanți de rang înalt care decid, zic eu, soarta Europei, ei au spus că diferența între Trump 1 și Trump 2 este că în Trump 1 discutam cu businessmenii, nu era ușor, dar reușeam să găsim un canal de dialog. Astăzi, influența acestor extremiști, care l-au readus pe Trump în prim plan, face ca acest dialog să fie imposibil și singura șansă pentru Europa este să potențeze businessmenii. Culmea, asta ar fi strategia posibilă, ceea ce e oarecum trist. Eu am avut... Adică ce ar însemna asta? Să ne facem, nu știu, o herghelie în asta de armăsari de business și să-i trimitem acolo? Înseamnă că trebuie să avem un dialog clar. Eu am susținut nevoia de a veni și a pune pe masă un nou tratat comercial cu Statele Unite. Nu va fi o negociere ușoară. Europa a mai încercat lucrul acesta cu Obama și am eșuat, și americanii și noi. Trebuie să ne renegociem relația cu Statele Unite. Pe zona comercială, cu siguranță. Și culmea, cred că vom câștiga în aceste negocieri, pentru că avem argumente de partea noastră. Dar trebuie să prezinți o viziune, ceva nou. Și Trump să livreze ceva și noi să livrăm ceva. Păi el spune că deocamdată Europa profită și căpușează America. E fals. Ai postat și tu informația asta. Faptul că, de fapt, Europa pierde în relația cu America pentru că importăm mult mai multe servicii. Exportăm mărfuri, mașini și așa mai departe, dar importăm servicii, mai ales pe zona digitală. Și în consecință Facebook, Twitter, nici TikTok nu ar avea... Toate cu sedii în Irlanda, în jurisdicție cu taxare preferențială. Multe din acele companii depind de piața europeană, unde avem public care are putere de cumpărare și automat publicul acesta este atractiv pentru advertiser. Sunt tare curios cât o să coste luna viitoare o Tesla. În condițiile astea cu taxe pe mașini la 20%. Da, în contextul în care, evident, Tesla depindea foarte mult de mașinile, de piața europeană și produceau și aici pentru piața americană. Deci sunt niște chestii care trebuie să fie puse pe masă. Nu e simplu. Eu am avut ocazia în cariera mea să asist la ce înseamnă Donald Trump și discursul său. E diferit față de ce vezi în spațiu public, adică față de ce comunică. A zice că e mult mai cerebral. Gândește mai mult, mai calm decât pare în spațiu public. În realitate, cu toții sperăm că ceea ce vedem este doar un show și că în cele din urmă o să fie bine. În realitate însă, nu vezi decât o escaladare a taxării a acestui război comercial. Suntem în mijlocul unui război comercial. Suntem în mijlocul unui război comercial, dar din nou o să spun ce mi-au spus republicanii cu experiență de acolo. Fii atent la ce face Trump și mai puțin, trebuie să fie atent la ceea ce spune, dar e mai important ceea ce face. Și mă uitam, eu am citit foarte mult dezbaterea aceea, discuția pe Signal. Acolo vreau să ajung. Care, bine, o aberație că se discută astfel de lucruri pe Signal, adică e practic ai deschis deciziile cele mai importante la oricine din lume. Și acolo pe Signal am remarcat la un moment dat că vicepreședintele american spunea, eu nu sunt de acord cu președintele, care a zis, președintele a spus să se intervină în Yemen. După ce am citit discuția, sunt cu Trump. Pentru că Trump a înțeles de ce e important ca America să intervină acolo. Și pentru Europa, dar și pentru America. Pentru că America are niște puncte cheie în lume
pe care le controlează și prin care asigură și comerțul global, își apără și interesele, cum spuneam mai devreme, dar se asigură că lumea este funcțională. Deci ei, dacă nu interveneau acolo, dacă lăsau în continuare ca navele comerciale să fie amenințate de extremiștii de acolo, era o problemă de credibilitate pentru America. Și, practic, acea discuție de pe Signal arată dezbaterile despre care mi s-a spus în America, care au loc în administrația americană. Ok, dar ministrul apărării și vicepreședintele, și nu erau doar ei care erau de acord în legătură cu chestia asta, spuneau că își arătau dezgustul față de atârnătorii europeni. Asta e o traducere cât mai literală a ceea ce am citit acolo. Da, eu cred că oamenii aceia cred lucrurile acestea. Și cum e, de fapt? Atârnă Europa? E Europa atârnătoare? Merită dezgustul lui Pete Hegseth și al lui J.D. Vance? Cred că Europa depinde de America, cum și America depinde de Europa puternică și are Ei nu cred asta. Ei nu cred asta, dar în continuare avem niște chestiuni cruciale la care trebuie să oferim o rezolvare. Pe zona de apărare, experții spun că ne trebuie 20 de ani ca să nu mai depindem de anumite tehnologii și instrumente simple de care depindem în prezent, care sunt furnizate de America. De exemplu, rețeaua de sateliți. Fără rețeaua de sateliți americană, nu ăsta a fost deal-ul că fac ei sateliții și noi facem altceva? Asta a fost deal-ul. Dar în același timp, din nou, depindem de chestiunea aceasta. Totodată și America depinde de Europa pe mai multe subiecte. Și am pierdut, poate din vedere, ambele părți ale Atlanticului, cum putem să întărim această cooperare. Mai mult decât atât, dacă America are interese puternice în Asia, fără Europa nu o poate face. Și aici nu sunt de acord nici cu această idee că merge să fii prieten cu America, să fii prieten cu China. Nu merge. Adică trebuie să avem și noi o opțiune strategică, ca să spun și greșelile noastre. Deci, eu nu sunt de acord cu ceea ce face astăzi administrația americană și anumite declarații, în același timp caut să înțeleg și ca o soluție. Cred că scopul unui politician, mai ales ca mine, care se ocupă de zona de politică externă, e să caut o rezolvare, nu să mă preocupe criza. Și sunt persoane din Europa care au găsit un canal de dialog. Am nominalizat 2 persoane care negociază în numele Europei, președintele Franței și premierul britanic. Mai sunt câțiva lideri europeni care au contact direct. Sperăm să găsim un canal de dialog. Mi-aș fi dorit ca și România să fie acolo. Știu că în România s-a prezentat că România este la masă în ceea ce privește Ucraina, Marea Neagră. Sunt mai sceptic la aceste comentarii pe care le-am făcut, dar trebuie să fim la masă. Că... E mai bine să fim la masă decât în meniu, nu? Păi, haide să fim la masă, să nu fim un meniu, adică să nu se discute despre Marea Neagră fără noi, să nu se discute despre Ucraina fără noi sau despre Republica Moldova fără noi. Dar hai să rezolvăm subiectul un pic cu America. E un subiect greu, l-am mai atins și cu alți invitați, însă tu reprezinți până la urmă și Uniunea Europeană, Europa. Îmi spui că ai fost acolo și ai avut discuții inclusiv cu republicanii. Cum facem să rezolvăm chestia asta? Pentru că ieri am auzit că inclusiv noul premier al Canadei spune cu subiect și predicat că vechea relație SUA-Canada nu mai există. Adică tu vorbești de un nou tratat comercial între Uniunea Europeană și Statele Unite, ai și o funcție totuși în Parlament, cuvintele astea atârnă destul de greu. Ok, ne uităm la ce face, nu ce spune Donald Trump. Băi, dar are consecințe. Vorbim despre o resetare a relațiilor între niște parteneri care, până la urmă, sunt împreună în NATO. Parcă eram într-o alianță, cea mai mare alianță defensivă de pe planetă, de care noi depindem aici în România. Este o resetare. Că fără NATO suntem în meniu trufanda. De acord, avem nevoie de NATO și vorbim de o resetare. Ideea este ce pui pe masă. Asta mă întrebau și ei și spun clar, n-am găsit până acum o soluție decât aceasta, care am văzut că lumea reacționează preponderent bine la această idee. Trebuie să pui ceva pe masă, tu nu ne pune nimic, ne luptăm. Când zici noi, vorbești despre Europa. Vorbim despre Europa, vorbim și despre România, care poate fi mai prezentă în această dezbatere, dar ce punem noi pe masă în sensul ăsta? Adică care e viziunea? Cum facem resetarea? De acest dialog dificil. Cred însă că principalul hop acum va fi pacea din Ucraina. Dacă vom reuși să restabilim pacea în Ucraina, vom putea să identificăm soluții pentru a coopera pe viitor. Aici sunt poziționări destul de diferite între Europa și Statele Unite. Donald Trump este într-o situație dificilă politică, pentru că a promis că rezolvă războiul imediat, așa, și nu s-a putut. Vrea să rezolve războiul, vrea să ia premiul Nobel pentru pace, îl vrea, e clar că îl vrea. Exact. Face orice pentru lucrul acesta. Și nu doar el.
Și nu doar el, da. Și în consecință, dacă vom găsi o soluție pentru pace, putem să discutăm și despre alte aspecte. Însă, contrar din nou a ceea ce vedem în spațiu public, am văzut o flexibilizare a poziției americane, adică inclusiv faptul că noi ne întâlnim la nivel european, noi ne întâlnim pentru a discuta inclusiv modul în care oferim un răspuns la ceea ce propune America. Deci America așteaptă răspunsurile noastre, caută să ne consulte. Deci există acest lucru care se întâmplă în prezent. Evident, noi avem Dar o nu anumită Pete Hegseth și nu J.D. Vance. Da, și nu în integralitate. Acum, noi înțelegem cât de important să fie o pace sustenabilă. Propunerea asta care a fost circulată și a apărut și în spațiu public, Federația Rusă cere Ucrainei să nu mai aibă armată. Păi, Federația Rusă a început 2 războaie. Este al 2-lea război, nu-i primul. Și lumea uită, nu e al 2-lea război declanșat de Rusia, neprovocat pentru a ocupa teritorii în Ucraina. Adică dacă nu mai au nici armată, e clar că s-a terminat cu Ucraina. Deci trebuie să fim atenți la ce se întâmplă și care este soluția pe care o punem pe masă și România nu poate ignora această dezbatere. Nu este vorba doar despre ucrainieni, e vorba și despre ei. Este vorba despre niște principii elementare. Aici mă uit la extremiști, la suveraniști. Nu, dacă ești suveranist în România, de ce te opui ca ucrainienii să aibă suveranitate? Pentru că dacă tu ești dispus să încalci suveranitatea Ucrainei, cum zic suveraniștii în România, înseamnă că ești dispus să accepti ca Rusia să încalce suveranitatea României. E un nonsens, adică când ești suveranist? Multe chestiuni de genul acesta. Ucrainienii au decis că vor să meargă spre Europa, vor să le fie mai bine, vor să trăiască cel puțin cum trăiesc românii, e opțiunea lor. Păi de ce nu-i lasă rușii? Că despre asta este vorba la finalul zilei. Nu e normal. Asta căutăm să apărăm ca Scopul scuză mijloacele. Este exact cum ai zis la americani. Ai o combinație între ideologii MAGA, între broligarhs, miliardarii din tehnologie și mai e și oamenii aia din Midwest. E o combinație total nepotrivită. Este Europa suficient de puternică în condițiile în care America nu mai pare la fel de dispusă să lucreze în echipă? Pentru că percepția asta că este hărțuită din toate părțile o avem toți. Și din Orientul Mijlociu, și din Asia, mai nou și din America, nu te aștepți, tocmai de la frații verișorii noștri. Eu cred în potențialul Europei și sunt mândru, am scris aici, am luat un tricou special, sunt mândru că sunt român, dar sunt mândru și că sunt european. Și cred că aici ne-am pierdut noi sentimentul acesta de mândrie că aparținem aceste comunități de valori, cu experiențe comune, cu o istorie dificilă și trebuie să clădim de aici. Ce vrem? Care e proiectul european? Noi în ultimii 20 de ani nu am mai prezentat la nivel european o viziune. Am gestionat, cum se gestionează și în România, micile probleme. Completăm aici, facem aici un retuș și cam asta este. Ne trebuie o viziune. Care e proiectul? Poate cel pe care l-au avut părinții fondatori al proiectului european, poate altul, încotro mergem. Noi doar suntem reactivi. Și asta face ca și oamenii să nu mai înțeleagă tot timpul. Deci până la pandemie, liderii europeni nu voiau ca Europa să facă mai multe pe sănătate. Când au remarcat că sunt probleme și că trebuie să ne sprijinim, italienii aveau probleme, au avut nevoie de sprijinul Europei, spaniolii aveau probleme, s-au trimis doctori și din România. Dintr-o dată, vrem Europa sănătății. A trecut pandemia, am tăiat din bani. Până acum nimeni nu vrea să avem capacități comune pe zona de apărare. Armata europeană pierde suveranitatea. Acum, dintr-o dată, aoleu, am rămas singuri. Ce facem? Cine poate să ne apere? Păi stai puțin, că doar câteva state care au armă nucleară. Gata, vrem acum o soluție europeană să ne protejeze. Sper să nu fie doar o chestiune pe termen scurt. Dar de ce ne trebuie atâta armată? Pentru că Europa pare că și-a rezolvat problemele astea. Ca să fii în europeană, nu trebuie să ai conflicte deschise cu nimeni. Noi, europenii între noi, nu se mai dau bombe, nu ne mai atacăm. Olandezii și-au vândut toate tancurile. Olanda nu mai are tancuri. Că stăteau de pomană. Mi-aș dori să trăim într-o lume idilică. Mi-aș dori să nu existe amenințări care vin din alte părți ale lumii. Dar s-a văzut cu Ucraina. Ce s-a întâmplat? Și Federația Rusă și alte state amenință în continuare integritatea noastră. Mai întâi, prin astfel de ingerințe prin rețelele sociale, dar și prin alte metode subversive, prin care caută să aibă acces la informații despre țările noastre, să creeze perturbări, să creeze oameni care, sau entități sau grupuri care vor să
destabilizeze democrațiile în respectivele state. Și pot merge și mai departe. Nu putem. De ce avem inamici? De ce avem inamici? Păi noi nu vrem inamici. Dar de ce îi avem atunci? Pentru că există și a existat de-a lungul istoriei persoane care vor controlul absolut. Persoane sărite de pe fix, pur și simplu. Hitler a existat. Deci unii mai spun acum, nu a existat, domne, n-a existat Holocaustul, n-a existat, Hitler n-a vrut să facă bine, a făcut autostrăzi în Germania. Dar au omorât milioane de oameni, inclusiv români care au fost omorâți. Deci nu că erau evrei, nu că erau romi, erau români care au fost omorâți de acest tip de regim. Uneori, sistemul din România a fost complice în aceste decizii care au fost luate. Uităm aceste aspecte. Uităm faptul, și nu o să fiu foarte simpatizat, gata, mi-am atras hate la emisiunea aceasta, dar o să zic, conform statisticilor globale, România a participat probabil la trimiterea unei dintre cel mai important număr de cetățeni evrei, romi și români în lagăre. Da? Uităm ce s-a întâmplat în Basarabia și ce s-au creat acolo și oameni care au fost uciși s-au trimis chiar în Polonia. Deci sau la Bug. Ai auzit de aia cu la Bug? Că era o vorbă care umbla pe la țară, că dacă nu ești cu minte, te trimi la Bug. La Bug se duceau romii în lagăr. Deci au fost situații de acest fel. Așa s-a întâmplat și istorie. Și atunci, evident, nimeni nu s-a aștepta să existe oameni de acest fel. Așa se întâmplă acum. Federația Rusă e condusă de un lider, Vladimir Putin, care este la finalul vieții și carierei politice, care vrea să rămână în istorie și nu știe cum să rămână în istorie. Și e dispus să facă absolut orice pentru gloria personală și a rămâne în istorie. Cum făceau comuniștii pe vremuri, unii dintre ei, cum au făcut naziștii, cum au făcut liderii regii pe care am avut sau împărații. Ceea ce e aberant, dar asta este ce se întâmplă. Așa că trebuie să ne protejăm cumva. Și acest concept se numește deterrence. Dacă tu ești sigur pe tine, ai tot ce trebuie, automat inamicul nu va căuta să te testeze. Pentru că s-a întâmplat în cazul României. Din nou, nu se comunică public, comunică ucrainienii sau NATO aceste informații. Păi, dronele alea au venit degeaba pe teritoriul României. Au venit să ne testeze. În zona Mării Negre, faptul că au fost întâlniri între piloți NATO și piloți ruși s-a întâmplat degeaba. Faptul că au ajuns mine marine aproape de țărmul României s-a întâmplat degeaba. Faptul că s-au poluat anumite zone din Marea Neagră tot cu nave rusești s-a întâmplat degeaba. Și putem continua lista. Nu degeaba, testează. Dacă văd rușii că rezistăm, altfel poți să discuți lucrurile. Da, ne zic nouă suveraniștii că dacă nu am provocat Rusia ne-ar lăsa în pace, că noi ajutăm ucrainenii și de-aia îi provocăm pe ruși. Că e vina noastră. Eu am înțeles că suveraniștii spun să stăm drepți așa. Și suveraniștii de generație nouă spun, domnule, să fim mândri. Adică ei sunt de acord să stea cu capul plecat la Moscova, înțeleg că asta e problema lor. Spun de mine sau de alții că noi stăm cu capul plecat la Bruxelles. Păi și, sincer să fiu... Dar cine e Bruxelles-ul ăla? Eu acum vorbesc cu Bruxelles-ul. Și tu ești Bruxelles-ul. Capitala Europei trebuie să fie și a noastră. Și aici sunt... Adevărul că avem mulți români acolo. Da, suntem... una dintre cele mai importante comunități europene în Bruxelles. 5-7% din populația Bruxellesului suntem în prezent, atât de important suntem. Nu prea suntem noi uniți. Am avut niște români care au candidat la alegerile locale acolo și românii n-au mers să-i voteze. Dacă mergeau să-i voteze, cred că aveam suprareprezentare. Avem o problemă asta, să fim uniți. Și în diaspora, dar și în țară. Dar revenind la chestiunea aceasta, trebuie să vorbim de aceste teme, să le explicăm. Cred că decizia luată inclusiv de președintele Iohannis să nu vorbească despre Ucraina și despre ce face România a fost o decizie greșită. Am ajuns în situația asta în care s-au putut disemina informații false. Știi chestiunea asta cu cât copiii ucrainieni primesc mult mai mult decât copiii români. Informație care de-abia acum a apărut corespunzător la instituțiile statului că e falsă. Evident această informație. A rezistat ani de zile informația a circulat. Păi da, și circulă în continuare. Sunt oameni, eu merg pe stradă sau am făcut campanie, îmi spun, domne, tu ești cu Bruxelles, dai bani la ucraineni, nu dai bani la români. Dar lucrurile, evident, trebuie înțelese de ce se întâmplă chestiunea asta. Trebuie apărată, trebuie explicată. Nu e simplu, din nou, trebuie să combați. Și chiar dacă le-am dat niște bani, că trebuie să... Oamenii ăia să... Nu cred că își dorește vreunul să fie neapărat aici.
Adică mă uitam în ochii unei familii care se ocupă de un loc unde am mâncat zilele trecute și am auzit vorbind la telefon. Nu erau bucuroși când vorbeau. I-am auzit că am recunoscut că vorbeau în ucraineană. Nu era niciunul fericit că e aici. Pentru că nu sunt acasă, sunt departe de casă. Sunt cazuri și cazuri și știu că s-a pus foarte mult în evidență faptul că erau ucrainieni cu mașini luxoase care au plecat din Ucraina. Așa Și este. da, pe șmecheri au plecat și au cumpărat Și-au permis. ieșirea și au permis. Dar au fost persoane care nu au putut să iasă și oameni amărâți care au ieșit. Eu am fost la frontieră când a început războiul și am văzut niște cazuri inedite, inclusiv de români din Ucraina, care au fugit de acolo. Să nu uităm că avem foarte mulți români acolo. Deci pentru ei facem aceste eforturi, nu să-i protejăm, să-i ținem în siguranță. Dar uite că una din chestiile astea cu mașinile scumpe și cu ucrainenii care vin și fac nu știu ce, băi, a ajuns în America valul ăla de ucraineni bogați care, nu știu, deranjează. Mi-a zis un român, zice, băi, dar tu știi ce fac ăștia aici? Vin și cumpără aici în Florida o grămadă de chestii și zic, și care e problema? Că parcă din asta se Și fac bani români acolo. avem, înțeleg, în Florida care își cumpără lucruri. Exact, și zic, care e problema? E o problemă că cumpără acolo? Adică ai vrea să cumpere unde vrea să cumpere? În altă parte? Dar eu cred că trebuie să ne gândim un pic și la românii care au plecat în afara țării, cât de important a fost că în anumite comunități au fost bine primiți, că au avut oportunități. E adevărat că unii au fost discriminați, adevărat că statul român nu a reacționat suficient de prompt, dar majoritatea au fost bine primiți. Mulți dintre ai noștri au făcut se prăpăt. dezvoltă și nu e simplu. În anii 2000, ai noștri... Eu am trăit în străinătate destul de mulți ani. M-am studiat acolo și știu și cât de greu e să fii român în afară. Că aveam uneori sentimentul, tot timpul am studiat cât am putut de bine, fie nu era bine că învățam prea bine, fie nu era bine că nu mi-eșea ceva. Foarte greu de găsit echilibru, foarte greu să te integrezi. Sunt experiențe reale. Există și europeni rasiști. Există și europeni rasiști, cum există și români rasiști. Acum, câți dintre români, de exemplu, acceptă atât de ușor să vadă... Eu am făcut foame în Belgia, la Cârciumă, m-am dus cu familia, nici măcar nu vorbeam românește. Nu eram de acolo din comunitate. La o oră de Bruxelles. M-am dus într-o chestie locală acolo, când mă cazasem la o pensiune, ne-am pus la masă, nu ne-au băgat în seamă o oră când au venit, abia ne-au luat comandă. Mi-era o foame, eram copilul mic acolo, m-am simțit foarte prost în momentul ăla. Și pe aia mi-am dat seama de ce. Aveam numere de Italia la mașină, că era mașină de la rentacar. Da, deci nu erau rasiști cu românii. Eu mi-am luat rasist de la belgieni pentru că păream italian. Da, am multe experiențe și întâmplări în care a fi român m-a scos în relația cu alte comunități de străini din vest. Nu e un model perfect asta al integrării europene. Sunt multe sincope și poate și noi trebuie să învățăm un pic mai mult. Adică mă uit că ignorăm acest subiect. Noi importăm forță de muncă necalificată. Aș vrea să aducem oameni calificați mai mulți, iar pentru cei necalificați care vin, deși aici cred că trebuie să depună mai multe eforturi pentru acei tineri care n-au locuri de muncă, sunt foarte mulți. România e pe locul 2 sau 3 ca număr de tineri care nu au un loc de muncă. Dar dacă aducem forță de muncă necalificată, hai să vedem cum integrăm, care e procesul. Că nu e normal nici asta, că vine o firmă, ia 50 de oameni din Asia, îi aduce, îi pun pe toți în 3 apartamente și se descurcă cu salariul minim pe economie. Acest lucru va genera o problemă socială, au făcut-o și Invest și a fost consecințe nefaste. Cum facem cu oamenii ăștia? Știu unde vin, au informație. Cerem angajatorului să învețe limba română. Foarte important să învețe limba română pentru integrarea lor pe termen lung. Condițiile sociale sunt respectate, standardele noastre. Pentru că atunci facem dumping social. Adică noi am acuzat pe italieni că i-au tratat pe românii ca sclavi pe câmpuri și așa mai departe și noi tratăm ca sclavi pe ceilalți, creându-ne o problemă socială pe termen lung, pentru că acei oameni poate pe termen lung vor rămâne aici și se vor simți excluși și poate vor apărea alte probleme. Deci trebuie să gândim din nou sistemic. Și aici, ca o concluzie din dialogul, așa cum îl văd eu, cred că dacă îmi permis să fac și eu o concluzie. Noi am discutat astăzi despre multe subiecte și probleme și am spus cine e responsabil, cine nu e responsabil, m-am apărat și eu, am evitat să intru, recunosc, într-o luptă cu cineva, mai ales în Partidul Social Democrat, sunt onest, nu-mi doresc lupte de genul ăsta, eu merg pe abordarea constructivă. Însă, din dialogul acesta cu tine, eu remarc următorul aspect. Că nu discutăm din nou suficient aceste subiecte.
Merg într-o emisiune de televiziune și nu critic pe cei din presă, că am lucrat și eu în presă. Acolo sunt, în 30 secunde trebuie să spun ce părere ai despre ce a făcut Bolojan și așa mai departe, să spun ceva inedit și automat uită lumea la mine, mi-a tăiat secundele în care poate a făcut o mică greșeală sau am spus ceva pe care jurnalistul consideră relevant și oamenii n-au cum să fie entuziasmați de politicieni sau să exprime gândurile. Aici trebuie să schimbăm și noi cultura, poate a modului în care interogăm politicienii. Și aici cred că e crucial în aceste alegeri prezidențiale să avem dezbatere. Cred că formatul ăsta lung ne dă ocazia să cunoaștem mai bine oamenii. Cei care ne apropiem de 2 ore, care s-au uitat la Victor Negrescu astăzi și care poate nu ar fi fost interesați de PSD până la discuția noastră, s-ar putea ca în momentul să se zică, parcă mă regăsesc în ce spune și el. Nu mă regăsesc poate în Ciolacu, dar mă regăsesc în Negrescu. S-ar putea. Da, unii poate să regăsesc în TikTok. Că Trump așa a câștigat. În TikTok-urile lui Marcel Ciolacu. Sunt și cazuri de genul ăsta. Trebuie să acceptăm diversitatea de opinii și de... Hai că parcă ai spus că nu ești cu entertainment. Pisicile. Eu nu sunt, dar unii poate sunt. Am văzut chestiunea asta. Am văzut tine care spun ce cool este Ciolacu pentru TikTok și pot accepta și acest tip. Eu am spus cum sunt eu. Eu nu vreau să fiu altceva decât ceea ce sunt. Și știi, tu ai trecut, abordând și subiectul ăsta, scuze dacă poți să-mi zici orice. Știi? Ai trecut printr-un moment dificil, da? Ai recunoscut și ce ai greșit, de acolo ai evoluat, ai dezvoltat ca persoană, așa e și în cazul politicii. Nu zic că suntem perfecți, dar e foarte important să fii autentic, sincer, să-ți recunoști și greșelile, să mergi mai departe. Asta vreau să fac eu. Poate nu o să am succes fiind astfel, dar după, cum ai spus tu, am carieră de politică, după întreaga mea carieră în politică, tura asta, cel puțin până la finalul carierei politice, vreau să fiu așa. Cât mai direct, cât mai sincer, cât mai transparent, nu știu dacă va prinde sau nu, dar asta simt că trebuie să fac. Adică aproape la 40 de ani, cred că mi-am câștigat dreptul ăsta, și puțin în politică, să spun și ceea ce cred, chiar dacă poate unora nu o să le facă plăcere. La următoarele alegeri te înscrii în interiorul partidului? Parcă am decis împreună și discutam împreună că nu e așa simplu să decizi tu într-un partid. Da, dar cineva trebuie să depună candidatura aia. În momentul de față, cred că lucrurile sunt clare în ce direcție merge Partidul Social-Democrat. Dacă se ar face alegeri în Partidul Social-Democrat, te înscrie pentru conducerea partidului? Astăzi nu m-aș înscrie. Nu astăzi. Când vor fi... Eu știu ce răspund. Dar deflectez ca un politician. Păi, ai fi dispus să preiei partidul dacă partidul ți-ar cere asta? Am mai auzit textul ăsta. Te interesează jobul ăsta? Din nou, spun foarte clar, astăzi nu mă interesează jobul ăsta. Cred că miza și lupta mea este una mult mai importantă decât o funcție. Sincer, e mult mai important. Vreau ca Partidul Social... Nu te grăbești, ți-ai dat timp. Nu mă grăbesc, e adevărat, dar nu e vorba despre a fi în fruntea partidului. E important cum rămâne Partidul Social-Democrat un partid pro-european, cum nu deviază de la traiectoria asta, cum rămâne fidel valorilor sale, cum nu copiem suveranismul, cum nu pretindem a fi altceva decât ceea ce suntem, cum ascultăm baza partidului, cum discutăm cu primarii, cum ocupăm această zonă și o reprezentăm într-o manieră adecvată. Adică eu vreau ca Partidul Social-Democrat să fie în continuare un partid de 30% și trebuie să integrăm toate opiniile. Asta cred că este miza importantă. Adică pentru asta m-am luptat. De aceea am fost, cum spuneam, în fața a 3 excluderi, când am spus, domnule, hai să nu abandonăm această identitate. Pentru asta mă lupt și este esențial, pentru că dacă partidul, cel mai mare partid din România, în continuare, singurul partid de stânga, deviază de la traiectoria sa identitară, locul va fi ocupat de suveraniști. De nimeni altcineva, de suveraniști. Și e grav. Avem nevoie și de oameni ca tine care se vede clar că înțeleg ce înseamnă social-democrația și se preocupă de muncă, de oamenii mulți, de problemele celor mulți. Mi-a plăcut să stau de vorbă cu Claudiu Năsui, care e libertarian. Deși e în USR, ceea ce mi se pare un nonsens, că USR-ul mi se pare mai socialist decât PSD-ul zilele astea. E mai curcubeu, așa, nu știu cum care e treaba acolo. Dar mi-ar plăcea să mai văd și alți oameni cu altă coloratură politică, de la care să am ceva de învățat și să mă facă să mă gândesc, oare mă regăsesc sau nu și eu acolo? Pentru că dacă mă uit doar la lideri în momentul ăsta, nu am un lider de partid în România care să mă inspire. Nu am. Nu există. Și e păcat. Da, speranța este importantă. Sunt 2 emoții importante în politică sau pe care le generăm noi. Ura, dezamăgirea, revolta și speranța. Motivul pentru care am ajuns astăzi în situația în care ne aflăm este că clasa politică nu a mai generat și încă, din păcate, nu generează speranță. Și atunci purtătorii urii
cei care se identifică cel mai mult cu acest mesaj negativist sunt extremiștii. Pentru că percutează. Pentru că știi cum e? E ca atunci când ți-e foame și treci în bucătărie pe lângă borcanul cu biscuiți. Nu te duci să-ți faci un sandwich sau să-ți faci o omletă sau ceva. Vezi biscuiții aia e populismul. Biscuiții aia care îți bubuie glicemia și după aia vine sugar crash. Nu, sugar rush, sugar crash. Și după aia dai în diabet și nu știi de ce ai făcut gută sau habar n-am. Ți-ai distrus sănătatea că tot ți-ai băgat mâna în borcanul ăla la nesfârșit pentru că e soluția simplă. Calea simplă. Și calea lungă înseamnă și o discuție mai lungă și o punte de comunicare fără hate. Încă o dată mulțumim, Victor Negrescu, că ai venit. Încă o dată, interviul acesta nu doar că nu a fost plătit, dar a fost greu aprobat. Echipa lui Victor. Ok, dar și ce vrei să-l întrebi? Temele de care se ocupă. Deci nu a venit cu întrebări înainte, nu a plătit nimic și îi sunt recunoscător că a venit și și-a luat din timpul de la Parlamentul European, unde, iată, vicepreședinte și un om cu un cuvânt de spus în politică. Mi-ar plăcea să văd mai mulți de acest fel și din alte partide. Dacă vrei să vezi și un alt om politic care poate să dă un pic de inspirație, vino să spui mai jos la comentarii. Iar acum, la final, trebuie să vorbesc cu sponsorii, adică cu voi. Puteți să alegeți să susțineți în continuare, dacă nu o faceți deja, ați putea să deveniți membri apăsând pe butonul Join sau alătură-te. Dă un like dacă ți-a plăcut, un share să vadă și prietenii și un subscribe dacă n-ai făcut-o deja și până data viitoare să vă fie numai bine.